Bună seara, dragi telespectatori, ne regăsim la emisiunea Realitatea în Politică, este joi seara, sunt Titi Sultan și titlul emisiunii noastre de astăzi este Cine suportă criza economică? Un subiect de mare actualitate, dacă privim în perspectiva ceea ce presupune în acest moment situația economică globală, ceea ce presupune situația generată de pandemia de COVID, dar înainte de toate, pentru că nu am discutat foarte clar ce a determinat această situație de criză economică generată, bineînțeles, prin proteste stradale, se anunță proteste de mare amploare, evident, în contextul în care guvernanții nu găsesc soluții pentru a pune în aplicare legea, practic, nu pentru a, știu eu, interveni în a acorda anumite facilități unor categorii sociale care se simt prejudiciate din punct de vedere financiar. Însă, 6 decembrie anul trecut, alegeri parlamentare. Nu s-a schimbat practic aproape nimic în algoritmul politic, s-a format totuși o majoritate parlamentară, fiindcă era nevoie de 50% plus 1 ca să se investească un guvern, s-a format cu chiu cu vai și după lungi discuții, lungi negocieri, dacă pot să spun așa, această alianță între PNL, USR Plus și UDMR. Pe partea cealaltă, 11% AUR, 30% Partidul Social Democrat au rămas în opoziție. S-a numit ca s-a desemnat un candidat pentru funcția de prim-ministru în urma negocierilor și aici vorbesc de domnul Câțu, a primit votul de investitori din partea Parlamentului jumătate plus 1 asupra listei guvernului și asupra programului de guvernare și a început activitatea guvernamentală începând de anul trecut. Din păcate, și știm foarte bine că de anul trecut a fost adoptată o lege în Parlamentul României, în baza căreia pensiile să fie majorate cu 40%, s-a ajuns la Curtea Constituțională. Curtea Constituțională, evident, nu a putut să dea câștig de cauză din punct de vedere al interpretării constituționale a acelui act normativ, însă guvernul anunță, prin vocea primului ministru, a ministrului finanțelor, faptul că nu se poate pune în aplicare această dispoziție legală cu toată opoziția determinată de decizia Curții Constituționale, care decizia ale Curții Constituționale sunt obligatorii și au putere numai pentru viitor, pentru că nu sunt bani. Astăzi am auzit că guvernul ar propune o majorare a pensiilor cu 1%, că în septembrie s-ar putea să majoreze cu 8,7% pensiile și așa mai departe. Lucru deosebit de greu de transpus în practică, pentru că, din păcate, situația economică a statului nu este atât de bună încât să putem discuta de o creștere economică, chiar dacă poate încet, încet revenim la normalitate, în sensul că mâine vor avea loc discuții între administrația care conduce Bucureștiul, mă refer la prefectură, și alți factori de decizie în domeniul sanitar, în sensul de a se permite ca cei din sistemul Horeca să poată desfășura activități în interiorul restaurantelor, în cinematografe, în alte unități, astfel încât să putem reveni la normal. Pentru aceste discuții foarte importante, anume cine suportă criza economică, am marea plăcere de a-l avea pentru prima dată anul acesta în studio și îi urez la mulți ani multă sănătate și să realizeze tot ce s-a propus, pe domnul Mircea Dogaru, președintele Sindicatului Cadrelor Militare Disponibilizate. De asemenea, o așteptăm pe doamna Dana Varga, fost consilier de stat în Guvernul României, care, din păcate, a întârziat puțin, să sperăm că vine într-un timp cât mai scurt. Dar, înainte de toate, la mulți ani, domnule Dogaru, ce ați mai făcut la sfârșit de an, pentru că nu ne-am văzut, și ce, cu ce vă confruntați în acest moment, pentru că, iată, știm foarte bine care este situația și probabil că dumneavoastră și telespectatorii sunt foarte curioși să afle exact
ce se întâmplă, ce veți face în continuare, care este rezultatul discuțiilor, negocierilor, dacă vreți, cu reprezentanții guvernului și așa mai departe. Bună seara și mulțumesc pentru prezență. La mulți ani, domnule Sultan, la mulți ani telespectatorilor noastre, iar guvernanților noștri, la mulți, la foarte, foarte mulți ani. Fiecăruia după merit. În ceea ce privește titlul emisiunii noastre, răspunsul este simplu. Cine suportă criza? Noi. Datorită prostului management, pentru că asta ne lipsește, oameni cu creier potriviți la locul potrivit, România are la ora actuală 119,97 miliarde de euro datorie externă, dintre care 10,18 s-au făcut în ultimele luni de către domnul Câțu, fost ministru de finanțe, actualmente premier. Apropo, prin grația celor care numără exact voturile în țara. Haideți să vă întreb ceva. Nu, da, aici spuneți. Nu discutăm de voturi, pentru că nu voturile l-au impus în funcția de prim-ministru. Noi nu, suntem cobai. La noi se exersează și în America se aplică. Votul nu? A pus pe clar listă pentru a fi senator. Însă vă întreb, v-ați fi așteptat când președintele României l-a nominalizat pe Florin Câțu pentru funcția de prim-ministru, că totuși va trece de Parlament și nu va fugi atunci când se va discuta votul de investitură, cum a făcut-o anul trecut? Am privit altă ordine. Pentru că noi nu suntem, aici l-aș critica pe domnul Ilie Șerbănescu, noi nu suntem colonie, România. O colonie are o metropolă, are o legislație foarte clară, are un singur stăpân, exact. Da? Are obligații cât cuprinde, e mult să cau o vită de povară, așa, dar are și drepturi. Noi suntem un no man's land cu mult prea mulți stăpâni. Și din nenorocire, politicienii noștri în ultimii 31 de ani, fiecare cum ajunge sus, cum joacă la altă masă sau la altă casă. De asta nu se înțeleg nici ei între ei, nici noi nu înțelegem nimic din ceea ce se întâmplă. Deci, soluția pe care am observat-o noi că o aplică, cu începere din ajunul anului nou 2014, este că în fiecare an, din 2014 încoace, pe 30 decembrie seara, când românul este între Crăciun și Sfântul Ion și să știe că n-ai ce discuta cu el în perioada asta, mă rog, într-o vreme normală, nu acum cu COVID-ul, deci între Cârnați și Sarmale și Piftie trăznesc către o ordonanță de urgență. Ori acum au dat o ordonanță de urgență, absolut neconstituțional, 226, pe 30 decembrie 2020, prin care au aruncat toată criza reală pe spinarea exclusivă a bugetarilor, adică a salariaților, a pensionarilor și a patronatelor care mai mișcă ceva, în sensul care mai produc ceva în țara asta. Totul îngheață, într-o primă etapă salarii, pensii îngheață, promisiuni vagi pentru civil, pentru 1 septembrie încolo, pentru militar deloc anul ăsta. Iar în faza următoare vor urma tăierile deja anunțate. Vor dispare voucherele de vacanță, vor dispare sporuri, vor dispare unele pensii care au ajuns ei la concluzia că n-ar fi tocmai... Păi omul este deja la pensie și tu ridici tacheta. Nu mai contează care 10 ani, care 15 ani, care 20. O mărești și lovești retroactiv, ceea ce numai la noi se poate întâmpla. Deci în faza a doua se va trece la tăieri. Nici dacă... Și dacă nu s-ar trece la tăieri, rezultatul ar fi același, pentru că uitați-vă la prețuri, cum a explodat. Anul trecut, din martie, începând până la sfârșitul anului, iar acum așteptăm șocul liberalizării curentului și o să vedeți că ajungem la vorba aceea. Dacă mai țineți minte, în 2010, domnul Boc și domnul Băsescu vorbeau de pensii nesimțite de 20 de milioane. La ora actuală 20 de milioane sau 2000 de lei înseamnă zero barat. Da. Deci dacă totul îngheață, salariile actuale și pensiile actuale, peste 5-6 ani nu-ți vor ajunge nici să te mormântezi. Va trebui să faci împrumut pentru chestia asta. Stați liniștiți, nu tăiem nimica. Nu, creștem prețurile în nesimțire, pentru că alea nu stagnează. Și înghețăm veniturile. Ba, ciupim pe unde se poate. Cam asta este politica. De ce am spus că neprocedural s-au petrecut lucrurile? Pe 29 decembrie au anunțat o întâlnire cu chipurile sindicatele la Ministerul de Finanțe. A participat secretarul de stat, care vorbește perfect românește. Și rezultatul a fost următorul. Două confederații, pentru una, țin minte că m-am certat eu două ore, au fost total împotrivă a tuturor articolelor ordonanței în cauză. Celelalte participante ori n-au zis nimica, ori au scăldat-o.
câteva patronate din astea beneficiare ale contractelor de la stat, bineînțeles că ăștia care primesc mălaiul peste rând au fost fericiți de-a dreptul. Raportul pe care l-a prezentat domnul Câțu a fost că nimeni n-a avut nicio obiecție și că totul e perfect. A doua zi, pe 30, trebuiau să se discute textele articolelor la CES, la Consiliul Economic și Social. Cu o majoritate zdrobitoare, CES-ul a trimis textul, l-a returnat. L-a trimis înapoi guvernului. În loc să ajungă la guvern, a ajuns la monitor oficial. Și așa a apărut în seara zilei de 30 decembrie ordonanța 226, care aruncă întreaga criză pe spinarea amăreților. Deci aceasta este realitatea istorică. Eu sunt istoric și consemnez deja asta pentru viitorii mei. Partea distractivă este că în aceea zi în care au aruncat criza pe seama salariaților, pensionarilor și a Horeca, de exemplu, a ăstora care mai produc, care mai aduc bani statului, pentru că nu prea trebuie să existe în România clasă de mijloc și patron român și capital românesc. Oamenii se închină capitalului transnațional, e clar. Da. Două bănci, nu le spun clare, cele mai importante, au fost iertate de o datorie de 178 de milioane de euro, stabilită de Înalta Curte de Casație și Justiție. Da, da, da. Deci prin decizie, care este obligatorie. Da, da, da. Bun, au fost iertate de către guvern, nu se știe pentru ce. Poate o să întrebăm într-un viitor apropiat guvernul cine se face vinovat de chestia asta și cine acoperă paguba. Pentru că deci este o decizie a ICCJ-ului obligatorie și tu, prim-ministru, te faci că plouă și ierți pe ea de o datorie de 178 de milioane de euro la stat. În ziua în care a ajuns toată criza pe seama naivilor, pe seama oamenilor de rând. Bun. Aceasta a fost situația. În acele zile am hotărât cei care mai avem curaj în această țară și pe care nu ne-a lovit încă din ordin sau din întâmplare COVID-ul, să facem apel la toată lumea. Și am făcut apel către toate sindicatele, patronatele interesate, că sunt unele neinteresate sau dezinteresate, și organizațiile pensionarilor, civili și militari. Acesta a fost apelul. A răspuns o confederație sindicală, mai multe federații, chiar și patronate, și organizații ale pensionarilor. Situație în care ne-am adresat stat majoristic primăriei, generala capitalei, am avut deja negocierile, primăria a aprobat, și am hotărât, respectând legea, să facem proteste în București și unde se poate în țară. Cu respectarea... Bine, nu discutăm măsurilor și așa măsurilor mai departe. Distanțare. Bun. Și nu numai. Ce fel de protest poate fi în fața guvernului cu 100 de inși? Sigur că stați om de televiziune. Puteți, când am scos noi 32.000 de inși, filmau numai avangarda, exact, ca să arate că suntem o mână de oameni. Exact. Acum, când apar o mână de oameni, îi filmează de jos, să nu se vadă decât capetele, rândul 1, 2, 3. Mamă, s-au pe piață, au 100 de inși. Nu înseamnă nimic. Drept care nu am imaginat sute de pichete decât 100 de inși în București și în țară. Am solicitat și am obținut aprobarea de la, ca puncte de pichetare, Ambasada Statelor Unite ale Americii, reprezentanța Comisiei Europene în România, Ambasada Federației Ruse, Ambasada Republicii China, Ambasada Italiei, Franței, Republicii Federale Germania, Regatului Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord. Pe lângă guvern, parlament și toate ministerele, mai puțin Ministerul Justiției, pentru că ne ducem degeaba. Noi nu avem justiție. Da. De 31 de ani, justiția este moartă în România. Slujitorii justiției își bat joc de orice principiu de drept și de ideea de justiție în sine. De dragul banilor, de dragul salariilor și de dragul pensiilor. Da. De când procurorii au fost transformați, metamorfozați, ei fiind jumătate avocați, adică avocații acuzării, și nu numai că sunt magistrați, sunt mai magistrați decât magistrații, că stau în spatele judecătorului și dacă judecătorul nu face ce ordin primește, îl iau de urechi. Evident. Din păcate așa e. Conform tradiției, tradiția noastră minunată, democrația care n-a existat niciodată în perioada interbelică și așa mai departe. Magistrat este judecătorul care ține de Ministerul Justiției, are un Consiliu Suprem al Magistraturii care îi ghidează cariera. Procurorul nu este magistrat, ține de Ministerul Public și are un consiliu acolo care ghidează lui cariera. În orice țară civilizată, în special în Franța, al cărui model l-am preluat în epoca modernă, președintele Franței, de exemplu, nu are voie să calce
în sala de ședință a Consiliului Superior al Magistraturii. În România tronează. Președintele României este cel care tronează și dă indicații prețioase. Ceea ce este aberant, iar francezii nu înțeleg. Nu știm limba franceză, cum te-am tradus așa? E foarte adevărat. Deci revenim la această chestiune. Întrebare, domnul Sultan. Că ne întreabă oamenii, de ce bă 24 ianuarie că e duminică? Păi și dacă era marți, tot zi liberă era. Că este zi națională, da? Da. Pentru că sunt istoric și pentru că pe 24 ianuarie nu ne-am popat Piața Independenții, ca în Caragele. Pe 24 ianuarie 1859, care nu este ziua Unirii, ziua Unirii este 11 decembrie 1861, când Cuza a dat proclamația către națiune, România noastră există, deci este ziua care a deschis ușa spre Unire. Întrucât toți electorii de la București erau vânduți, în număr de 64, cumpărați pe bani și interese de consulii marilor puteri străine, s-a imaginat o acțiune militară de către Brătianu și ceilalți. Deci, pe de o parte, tabacii, adică muncitorimea din oraș, pe de alta țăranii din jur, au atacat pur și simplu dealul mitropoliei, dorobanții s-au dat deoparte că erau înțeleși, și domnii electori s-au trezit că ăștia intră pe ușii pe fereastră, cum se spune, pe fereastră, cum se spunea atunci, ca o mare, și strigau, votați Cuza. Cuza nu era pe listă. Au votat Cuza. Consulul Prusiei, când au ieșit, păi ce ați făcut? Că vorba aia la câtva mânjit, păi nu puteam să votăm altfel, pentru că nu mai ieșim în viață de aici. Deci a fost o zi revoluționară, iar noi, Sindicatul Cadrelor Militare Disponibilizate, am organizat ample manifestații în ultimii ani, pe 24 ianuarie, ca zi revoluționară. În al doilea rând, de ce ambasadele? Păi simplu. De 11 ani discutăm cu slugile străinătății, cu indivizii care, indiferent de culoare politică, n-au ce căuta în fotolile pe care le țin de miniștri sau de președinți de partide. În toate partidele există oameni respectabili, oameni bine pregătiți, dar cum încearcă să explice ce ar trebui făcut, sunt dați afară pentru că prostul fudul nu suportă etalonul. Exact. Asta este realitatea. Și ajunge sus gașca năucilor, ca să explicăm. Deci ne-am săturat să tratăm cu slugile capitalului transnațional și am hotărât să tratăm direct cu stăpânii. Mergem și discutăm cu toate ambasadele statelor interesate în România. Pe următorul principiu, oameni buni, suntem stat membru UE. Păi și atunci de ce legislația UE care ar trebui să prevaleze la noi nu există? De ce bătaia asta de joc numai asupra mărăștenilor? De ce totul pe tavă capitalului transnațional? Suntem stat membri NATO? Perfect. Atunci de ce bătaia asta de joc la adresa militarilor și politicilor? Uitați ce s-a semnat prin tratatul de aderare, de ce nu se aplică? Pentru că noi vom găsi înțelegere. În special pe partea NATO, nici nu se pune problema, că am mai găsit-o de câte ori ne-am adresat. Și am solicitat ca acum, duminică sau în oricare altă zi, reprezentanții noștri ai celor care ies în stradă acum pe 24 ianuarie, aniversând evenimentul împreună cu urmașii puterilor implicate în evenimentele de atunci, din 1859, să purtăm niște discuții pe teme legislative care ne interesează în domeniul economic-financiar, și apărare. Evident, apărare. Apropo de știți subiect, care este știți rezultatul sau ce urmărim? Da, spuneți. Slugile de la București, de 31 de ani, nu că execută ordinele, cine știe cu care piții, nu pițifelnic de afară. Da, că da. Nu e vorba de guvernele de afară. Ci ale unuia direct interesat cu bani și cu afaceri și cu nu știu ce și care scapă. Fraierii ajung la pușcărie, ăștia de aici. Exact. De la afară scapă. Din companiile străine le execută cu exces de zel. Iar noi vrem să stabilim o legătură directă, oficială, noi ăștia care ne considerăm Consiliul Național al Societății Civile, o legătură directă, oficială, cu omologii noștri din extern, pentru că suntem îndreptățiți în calitate de cetățeni ai Uniunii Europene și de cetățeni ai unui stat membru NATO. De ce ne adresăm și adversarilor, NATO și UE? Eu, ca istoric, nu cred că a existat vreodată vreo adversitate după 3 martie 1944 între Statele Unite și Rusia. Dimpotrivă, că au fost mână-mână și sunt mână-mână și puterea este bipolară la ora actuală. Bineînțeles. Așa. Și mai cred o chestiune, că în fața comunismului, care își zice astăzi globalism,
fac o paranteză ca să mai înțeleagă și stimații. Asta apropo și de Statele Unite, vreau neapărat să vorbim puțin. Stimații telespectatori, o să vorbim. Știu opinia dumneavoastră despre 6 ianuarie și mai ales despre ce urmează. Jocul nu este și terminat. Și economic și din punct de vedere militar. Toată lumea a văzut că să nu suntem cobai, s-a aplicat aici și s-a văzut ce a ieșit și s-a încercat și s-a reușit dincolo. Asta este situația. Deci problema este următoarea, se înțelege că nimeni nu l-a citit pe Marx înainte de 89, decât câțiva dintre istorici care erau obligați de temele respective. Păi Marx a scris Capitalul, n-a scris Proletarul sau Muncitorul. Ori în viziunea lui Karl Marx, comunismul va apare pe cale pașnică cândva în viitor, în cea mai dezvoltată țară capitalistă, adică în SUA, prin concentrarea la vârf a capitalurilor, care excede statul, care devine inamic și trebuie să dispară. De-aia trebuie să dispară Marea Britanie, ridicând Scoția sau Irlanda de Nord cât de curând la luptă, sau Țara Galilor. De-aia trebuie să dispară Franța, de-aia trebuie să dispară Spania, a se vedea ce s-a întâmplat în Catalunia, nu de mult. De-aia trebuie să dispară Italia, a se vedea Padania și experimentul cu Veneția. Și celelalte, au dispărut Ceoslovacia, au dispărut Iugoslavia, a dispărut URSS, dar s-a ridicat prin forța armată, prin forța serviciilor, adică prin Putin, Rusia ca federație pe locul vechiului URSS și teama mie să nu fac ce fac rușii de obicei. Când își revin, mai înhață o halcă de pe la vecini. Da. Deci discuția noastră va fi și cu aceste două ambasade, China și Rusia, în baza a ceea ce ne-au sfătuit doi președinți americani. Este vorba despre, nu despre Trump, ci despre Obama, în primul rând, și Clinton. Și președintele Stratford, care este George Friedman. Ni s-au adresat aici, în București, în 2013. Inclusiv când a venit Biden, atunci Joe Biden. A venit cu mâinile în buzunar și a plecat. Cum a plecat? Da. Așa. Ti s-a spus foarte clar. De ce v-ați distrus armata? De ce v-ați distrus industria de apărare? Credeți că o să moară un soldat american pentru voi? Dacă nu rezistați măcar 3-4 săptămâni, nu ne băgăm. Ca și a prevătrată. De ce nu produceți ca să vă întrețineți? Credeți că vă întreținem noi? Produceți! Adică mai pășleau. Gunoaiele noastre le cumpărați voi în molurile noastre, voastre. Produceți și voi și ale voastre le vindeți la ruși. Răsărit. Că acolo merg. Așa aveți cu ce vă întreține. Deci nimeni nu este pentru desfințarea capitalului românesc. Ci pentru investiții acolo unde nu interesează. Ori politicienii noștri au înțeles că trebuie să dea tot. Aici este nenorocirea. Care politicieni? Toți. Fără excepție. Toți. Să-mi vină mie unul și să-mi arate că s-a împotrivit, pentru că eu pun întrebarea istoricului. Vreau să văd rezultatul. Cui folosește? Asta este întrebarea pe care o pun. Deci, la ora actuală se aruncă această criză pe seama noastră a tuturor, întrucât în viitorul apropiat, statul român nu prea va mai avea surse de venit. Întrucât actualul guvern are, printre altele, menirea și tot încercă să dea moca capitalului transnațional companiile care produc, care aduc bani statului român. Taromul, CFR Marfă, CFR Călători, Platforma Măgurele, Fabrica de Apă Grea, Constanța Portu, interesații cu olandezii și germanii. Sunt discuții, așa este. Asta este situația. Oil Terminal, Czech Bank, Exim Bank și ce ar mai fi. Lotto, Poșta Română. Adică tot ce mai aduce venit statului român trebuie dat moca capitalului transnațional. De ce? Ca să-și păstreze niște neaveniți pozițiile politice și în stat. O chestiune pe care trebuie să o arătăm partenerilor noștri transatlantici, europeni și mai puțin europeni, că noi ăștia mulți o pricepem. Că nu ne-am tâmpit toți, că nu ni s-a spălat la toți creierul. Că există în țara asta forțe reale cu care se poate negocia, ca să nu fie nevoiți la un moment dat să-și rupă de la gură să ne dea ca să nu țipăm de foame sau să ne covidească pe toți ca să crăpăm mai repede. Asta este problema și am luat-o la modul serios. Vom picheta Palatul Cotroceni în ideea că a mai fost de două ori și avem din partea noi ca sindicat și avem din partea președintelui promisiunea de intervenție
în măsura în care aici știți mai bine, îi permite Constituția, nu poate interveni împotriva unei ordonanțe de urgență, ci numai împotriva unei legi, exact, în momentul în care se așa. Când e trimisă la promulgare. Exact. Are două modalități. La avocatul poporului. O trimite la... La avocatul poporului, când nu va fi schimbată doamna Weber, pentru că urmează să fie schimbată, pentru că a și avut curaj în ultima vreme să se opună unor ordonanțe și de urgență, sigur. Și să trimite la Curtea Constituțională ce trebuie. Da, să ridice excepția de neconstituționalitate asupra Constituției. Ne vom adresa și Comisiei Europene, reprezentanței Comisiei Europene România, cum am mai făcut-o, că am mai pichetat-o odată anul trecut. Vreau să vă întreb ceva. Noi mai avem europarlamentari? Păi cum să nu avem? Și unde e atitudinea lor față de problematica României? Unde sunt? Au avut loc alegeri în 26 mai. Ne apropiem de un an de mandat al lor. Hai să spunem adevărul. Vă rog frumos. Deci europarlamentarul, că e român, că e francez, da, că e german, că e așa, și? Are șoferul italian, are consilierul spaniol și așa mai departe. Își uită țara. În clipa în care ajunge acolo, este politician european și aparține unui grupări, unui partid politic european. Bun. Nu are voie să se manifeste, chit că o fac toți, pentru România, ci ca parlamentar european, ai noștri din exces de zel, să manifestă, începând cu doamna Monica Macovei și cu celebra EBA, care au fost ridicate în picioare la un moment dat, spunându-se, dacă mai țineți minte, că orice știu inițiativă are Bucureștiul, apar aceste două doamne și încep pe holul și mai să bage strâmbe, să nu se accepte nimic. Asta este, deci europarlamentarii noștri, majoritatea, ori doar în cot, ori nu cunosc nicio limbă străină și sunt acolo numai pe sinecură. Ei, au translatul, nu asta e problema. Ori sunt spălați pe creier, ori din exces de zel sunt chiar dușmani intereselor României. Asta e cea mai importantă. Deci e vina noastră. Realitate. Hai să vedem cine sunt europarlamentarii. Da. De fiecare dată când se pune problema să fie aleși și să uităm partidul care îi susține. Că nu vor reprezenta acel partid și țara. Să alegem oameni care într-adevăr vor putea să se descurce acolo pentru binele comunității europene și al României în același timp. Nu să se ridice în ochii partenerilor europeni dând cu șut în România. E o chestiune pe care nimeni nu înțelege, nici francezul, nici neam. Apropo de asta, să vă spun o chestie bună. Am avut un reprezentant, un pilot militar, bineînțeles în rezervă, la un moment dat la Milano, acum 2 ani, la o mare consfătuire a reprezentanților militarilor în activitate și în rezervă din statele membre NATO și statele sateliți, să spunem. Da? L-a dus pe bietul major de aviație, pensionar, nu iese din casă că nu își poate cumpăra nici măcar medicamentele. Așa, e din Urzice. L-a dus cu scresul, întrucât cuscrul lui era un colonel austriac. Fiica era căsătorită cu băiatul respectivului. Și la un moment dat, austriacul se ridică, vezi ce interesant, da? Hai să aflați ceva, hai să vedeți ce se întâmplă în România cu rezerviști. Ea spune și se ridică omul și începe. Cu ce ni se întâmplă sistematic din 2020? Cum suntem ciuca bătăii? Cum își bar joc de noi și de pensionari în general televiziunile majore? Ce prostii spun că avem 6 milioane jumate de contracte de muncă de salariați, deci contributori? Și spun ei, sunt 5 milioane jumătate de pensionari, că sunt doar 2,2. Restul sunt orice, numai pensionari nu. Dar minciuna se rostogolește în continuare. Apar fătucile astea, de simt că îmi vine să sparg ecranul. Vor recalcula 5 milioane de pensionari. Ce să recalculeze fătucilor? Ajutoarele sociale, ajutoarele de șomaj, rentele viagere, indemnizațiile de merit pentru primari? Păi ce legătură au alea cu recalcularea pensiilor? Pensia este un drept patrimonial dobândit în baza unei sau mai multor contracte de muncă. Punct. Ajutorul social îl dă statul cui vrea, dacă vrea, când vrea, cum vrea și dacă are și poate să-l dea sau să nu îl dea. Pensia este obligată să dea. Cine nu e în stare să dea pensia și să aplice legea, să plece. Asta spune Constituția, asta spune orice principiu de drept. Revenind, da, imediat, și ascultă oamenii și întreabă. Bun, domnule, da, și sunteți toți în situația asta? Da. Și carabinierii? Și carabinierii. Toți suntem la... că sistemul este... Bineînțeles. Păi îmi pare rău, s-a ridicat un general de amț. Voi sunteți de vină. Păi de ce? De ce ne arestați? Pe cine? Pe politicieni. Deci cam așa gândesc omologii noștri din Occident. Ori noi ne-am obișnuit să lingem clanțele unor indivizi care nu pricep ce sunt,
Da, au fost promovați miniștrii, au fost promovați miniștrii, li s-au umflat capul, le știu pe toate și promit marea acusare, în special în campania electorală, după care uită de a doua zi. Problema este, da, aveți mare dreptate, sunt de acord cu tot ceea ce spune și s-a discutat, însă am spus-o de nenumărate ori. Trebuie subliniată pentru că uneori nici politicienii nu cunosc foarte bine acest aspect. Anume că deputații sau senatorii nu pot fi trași la răspundere juridică pentru voturile sau opiniile politice exprimate în exercitarea mandatului. Mai mult decât atât, orice mandat imperativ este nul, pentru că mandatul este reprezentativ, exact ce am spus eu, deputații și senatorii sunt un serviciu poporului, iar vis-a-vis de imunitatea parlamentară, deși, foarte bine domnul Dogaru a amintit mai devreme, noi suntem cu toții egali în fața legii, fără privilegii și fără discriminări, nimeni nu este mai presus de lege, totuși, imunitatea parlamentară le permite acestora, bine, de imunitatea de opinie și de a nu fi tras la răspunderile pentru aceste opinii exprimate în timpul mandatului, se bucură și președintele României. Însă privitor la imunitatea parlamentară... Am avut multe discuții cu tema asta, deputatul, dacă țineți minte. Așa este. V-am arătat dacă le-am arătat deputaților din vechiul legislativ. Domne, astea sunt pensii, astea nu sunt pensii, exact. Să fie foarte clar. Exact. O lege care apare în 2018 cu... aplicare de la 1 septembrie 2021 este o glumă sinistră. Cu atât mai mult cu cât nu-și definește obiectivul, obiectul, pensia. Astea-s pensii, astea nu-s pensii. Toată politica este ca astea care au un statut juridic clar, adică pensiile, să aibă statutul juridic al ajutoarelor sociale și indemnizațiilor. Adică să-ți dea guvernul cât are chef, nu când ar trebui, și să folosească banii în alte domenii, scopuri. Sigur. Exemplu, să-și plătească... funcțiile sinecură. Dar nu asta e problema. Politicienii au înțeles. Hai să mergem cu adevărul până la capăt. Au mărit salariile la agenții într-un mod inexplicat. Politicienii din vechiul legislativ, adică Parlamentul, nu vorbesc de guvern, au înțeles. Și au înțeles atât de bine încât de la toate partidele mi-au spus același lucru. V-ați prins și voi în sfârșit că cei care vă toacă în picioare, vă joacă și sunt împotriva voastră, sunt cei de la Ministerul Apărării Naționale, știm de mult. Că sunt două categorii în țara asta. Revoluționarii și militarii, care nu sunt prin militarii, incluzând și polițiștii. Bineînțeles. Așa. Adică întreg sistemul național de apărare. Nu numai că nu sunt susținuți aia de secretarul lor de stat, revoluționarii. Noi de către Ministrul Apărării, care este cel care conduce practic întregul sistem. Nu ministrul de interne, nu directorul SRI-ului, ci secretarul de stat care își desfășoară activitatea la guvern, ca să înțeleagă. Și acționează sistematic împotriva noastră, de parcă am fi niște ciumați. Deci în orice țară din lume, în momentul... Dar de ce credeți că schimbă optica? Așa impune politica guvernului? Hai să vă spun o chestie. Am avut cândva la Institutul de Istorie Militară un șef care îmi fusese coleg. Mergeam la bere împreună când Chipru le făcea sport o dată pe săptămână, la tei. Da. A ajuns omul ofta, că dacă vedea foaia albă, nebunea. El era un militar de câmp, adică activ, real. Nu avea el chestii cu scrisul, cu cercetarea, în domeniul teoriei militare, când aveam două secții, teorie și istorie militare, așa. Și l-a urmit comandant la regimentul de tancuri Mihai Brăvu. Și a fugit un soldat cu tancul să se răzbune pe logodnica lui, care l-a părăsit și nu știu ce cu altul, și a intrat cu tancul în casă. L-au vărsat la noi la institut, unde stătea săracul și ofta. După 89, adică noaptea de 89, pentru că omul era adevărat și început să se organizeze pe aia în curtea Ministerului Apărării și așa mai departe, brusc a fost făcut general și ajunsese sfătuitorul numărul 1 al ministrului Spiroiu. Bun. În clipa în care a ajuns general, ne-a scos pe noi foștii camarazi, ne scotea de râdeau toți de noi pe platou și ne controla la revistă de front, la unghiuțe, la... Unii erau militari, dar majoritatea erau civili, erau la femei, doctori în istorie, exact, chestii, nu știu ce, râdeau toți de noi. Și odată, pentru că fiind... El era oltean jet budget, eu sunt numai pe jumătate sunt ardelean. Așa, a venit de la ministru și simțea nevoia să se laude. Ăsta e păcatul românului. Să se laude cum a pus la punct niște americani, pe discuții de integrare NATO viitoare și alte chestii de astea. Dar
tocmai îl supărasem și îmi făcuse raport de mutare disciplinară la Academia Militară. Dar eram de serviciu. Centură, pistol, cizme. A văzut, s-a făcut negru când a văzut că sunt. Eu, până la urmă, n-a rezistat. Vino Băncoa. M-a dus. Avea o măsuță, el avea 1,53 m. Avea o măsuță mică, două băncuțe. Avea pe marele lui birou pus pe o platformă de vreo 20 de centimetri, tronul Moldovei, un fotoliu meu, s-a uitat în jos așa la aia de 1,90 m, pe care îi chemea să stea pe băncuțele alea și să uite la ele sus cu capul între picioare. L-am lăsat să se laude până s-a terminat sticla. Când s-a terminat sticla, am luat-o, m-am uitat, am sucit-o, am stors-o, am văzut că nu mai e, zic, șeful, zic, acum suntem numai noi, dă-i și microfoanele aici. Zic și mie o chestie, ce dracu e tâmpenia asta, bagi joc de necă vorba aia. Fusă rămâi și colegi, la care omul a avut așa un moment de sincer, un om foarte inteligent, zice, auzi mă, ce vezi tu scaunul ăla, fotoliu ăla? Bă, ce al dracu dulce e puterea, n-aș fi crezut. Păi când îmi pun eu fundul în scaunul ăla, unde n-avea ce căuta, că el nu era de birou, el era de comandă, divizie pe câmp. Da. E, da, și am crește capul. Sunt cel mai frumos, cel mai deștept. Am întotdeauna dreptate și când vă văd pe voi intrând pe ușa, uite așa vine să vă fac. Ce stau câteodată noaptea și mă gândesc ce să discut cu nevasta, că ați rot-o, copii, probleme. Mă uit în tavan și zic, bă, Ioane, dacă tu pe rahatul ăsta de tron te-ai tâmpit în halul ăsta, dar în mintea care sunt mai sus ca tine. Și așa o frică mi se face că drag clapuma și... în cap. Asta este principalul defect al românului. La fel e și acum. Nu s-a schimbat nimic, poate absolut mai nimic. Rău. Trei luni de zile îi vezi timizi, până prind gustul puterii. Exact. După trei luni de zile, uite tot ce au promis. Bine, e un studiu științific. Da, se întâmplă matematic cu aproape toți. Excepțiile sunt aici, colo. Așa. După trei luni de zile, uite aproape tot, dacă nu chiar tot, începe să-i enerveze faptul că îi caut și le aduce aminte că au promis mărea cu sarea. Vorbesc de ăștia cu funcții executive, da, nu de aia care dorm în legislativ. Da. Așa. Și dintr-o dată te trezești cu ei că sunt cei mai importanți, cei mai grozavi, cei mai așa, și abia când pierd nici scaunul, nu mai răspund la telefon. Nu mai răspund la telefon, sunt de negăsit. Cât timp sunt, da. Abia le știu pe toate. Da. Așa. Noi am încercat să introducem instituția purtătorului de cuvânt. N-a ținut. Așa e. Explicându-le, băi, nene, bă, și era ăla majorul care apărea, nu comandantul forțelor NATO. De partea altă era alimincinosul care apărea, nu Taric a zis. Na. Cum adică să n-apără el la televizor? Apar și când încep să vorbească, adică să-și dea reama pe față cine sunt în realitate, te-ai cu mile de cap și îți faci cruce că asta e situația, ce să faci. Dar fudulia prostului este principalul defect al românului. Ăla care ne împiedică de 2000 de ani să avem o țară și ca lumea și pierdem teritoriu după teritoriu. Deci, apropo de chestia asta, pentru că tot s-a dus aminte. Alianța pentru Unirea Românilor. 1. Cum explicați faptul că a obținut un număr destul de bun, destul de mare, la un procent de 11% la vot? 2. Ce credeți că vor putea face în Parlamentul României în concordanță cu ceea ce au promis ei, atât în campania electorală, cât și după ce au câștigat dreptul de a reprezenta în Parlamentul României? Deci USR-ul și Alianța AUR au apărut pe niște principii pe care noi le-am scos la lumină și le-am pus în practică după ce ne-a păcălit USL-ul în 2012. Perfect. Alternativa națională. Alternativa la întreaga clasă politică. Noi, sindicatele din Consiliul Național al Societății Civile, n-am fost lăsați să transformăm această structură în partid. Un partid în care noi, inițiatorii fondatorii, ne angajăm prin statut să nu candidăm niciodată la nimic, nici la Parlament, nici la președinție, ca să rămânem în spate, să păstrăm vie, să spunem, direcția pe care și așa mai departe. Au fost făcuți praf și ne-am trezit că apar, totuși, pentru că nu puteai ține în frâu, două partide, unul colo, trebuia să apară și ăsta dincoace. Ceea ce mi se pare foarte ciudat la acest partid este că are foarte mulți militari. Da. Bun. Nu știu. Da. Chiar bun. Și în mod cu totul și cu totul întâmplător, a început un atac nu numai de presă, ci și de nea. Împotriva tuturor parlamentarilor, aș extinde chiar și a celor din PSD, care sunt militari.
Denigrare, denigrare, denigrare. Vorbiți în timpul campaniei vorbesc sau acum, după alege? Vorbesc acum de generalii și colonei care au intrat în Parlament. Încă n-a început sesiunea, dar... Mă scuzați, campania a început deja. Da, dar nu vreau să dau nume. Dar sunt oameni pe care îi cunosc personal. Nu știu la cine vă referiți. Și pe care lumea îi cunoaște. Vreau să vă și care au început deja să fie atacați, să fie decredibilizați. De ce? De cine? Păi de ce? Și de cine? De niște mameluci în slujba unor trădători care sunt în slujba unor interese externe. Pentru că ordinul este, dacă toți suntem proști și nu cerem nimica, ne gudurăm numai ca niște slugi pe lângă stăpâni, ne dăm totul gratis, ordinul este să fie dați deoparte și să li se bage pumnul în gură alora care au curajul să spună adevărul. Și nici nu trebuie prea mult. Pentru că proștii fudul nu suportă etalonul. Și în clipa în care unul se-ți bate și să facă ceva aia care scheaună pe margine, dacă le e frică să duc și ei ca oile, după care, în momentul în care se liniștesc lucrurile, încep să ridice pieptul și să urle. Da, dar ce bă, ăla, vă spun eu cine era? Păi eu, care cu familia mea de la pas 8 încoace. Ăsta este, repet, defectul principal al României și în emisiune am vorbit împreună despre circularea țarului Alexandru. V-aș mai întreba altceva. USR a reușit să câștige votul românilor prin faptul era că logic. Ei afirmau că n-au mai făcut politică și sunt erau tineri, era logic perfect, că studii străinătate, da. Și așa mai departe. Doi, AUR a câștigat foarte mult pe linia antisistem, patriotism și alte convingeri la deși care sunt, românii deși sunt se așteptau și în ultimul timp apăreau ca inexistente în manifestarea politicienilor. Patriotism, mândria națională și toate. Acum, ce mai urmează ca cetățenii români să mai aibă încă o dată încredere în candidații? Vă dau soluția. Eu am aplicat-o prin 2000. Care? În 2000, când erau foarte mulți tineri care s-au aventurat în politică. Unii de extremă dreaptă, alții de extremă stângă, alții de centru, alții de nu știu ce. Și eu eram încă istoric militar activ atunci. Și am chemat la o discuție, la ora X, la o terasă, așa, care era la începutul lui 1 mai, actualmente Ion Mihalache, parcă Islanda se chema. Îmi plăcea că era toată numai geamuri. Fie că, bă, dar zic, dacă vreți să aflați adevărul, veniți la 12 punct să fiți acolo. Eu m-am dus mai repede și îi vedeam cum vin din mai multe direcții. Dar vedeam și cine-i filează, cine-i în spate. În clipa în care am intrat toți înăuntru, băieții care erau în spatele lor se uitau unii la alții și au rămas afară. După aia intrau pe rând și ei la cât un Pepsi. Și discuția mea a fost așa. Bă, tu ești PSD, tu ești PRM, tu ești PNCCD, tu ești câte. Auzi, hai să facem un experiment. Bă, spune tu ce vrei. Cu tare, cu tare, cu tare. Perfect, stop. Acum spune tu ce vrei. Cu tare, cu tare. Acum spune tu. Acum... Bă, chiar nu vedeți că vreți același lucru? Nu corupție. Dreptate. Să bă, libertate. Să fie bă, meritocrație. Dreptul și libertate. Îl spuneți, cuvinte diferite, dar vreți același lucru. Aș face experimentul ăsta cu cineva de la ori și cu cineva de la USR. Și vă pun întrebarea, dacă vreți același lucru. Bă, de ce nu vă spălați timpanele să-l înțelegeți pe ăla din față? Că cu alte cuvinte spune ceea ce spui și tu, nu respinge de start. Că n-auzi ce zice, nu înțelegi. Și câtă vreme mai duceți în spate rănițele hodorogilor care au jucat cu Hitler, au pierdut, au jucat cu Stalin, au pierdut, au jucat cu Horia Sima, au pierdut, sau cu Codreanu, au jucat cu comuniștii, au pierdut, toată viața lor au pierdut. Ce mai vor să pierdă acum? Viitorul? Care viitor? Ei nu au nici prezent. Au doar trecut. Și un trecut cât se poate de scârbos pe care îl vopsesc și îl fac trandafiriu ca imagine. Când tu îl servești pe ăla, tu-i care mapa lui ăla, ia terminați cu ăștia, că de la ăștia n-aveți ce învăța. Sunt niște perdanți. Puneți mâna. Care-i sfatul? Păi sfatul este să investiți, să faceți bani. Ca să nu puteți fi cumpărați. Și peste 10 ani, nu acum să începeți să apăreți în politică, ca oameni care deja știți ce înseamnă banul câștigat cu sudoare, știți cu inteligență, aveți noțiunile de drept necesare, sunteți buni într-o profesie, pentru că prostia asta cu revoluționarul de profesie nu mai ține, domn. Ești bun jurist, ai ce căuta în politică. Clar. Ești bun economist, ai ce căuta în politică. Dar în domeniul ăla. Da. Ești bun inginer, ești bun medic. Da. Și facultățile de medicină au o secție sau aveau de manageriat spitale.
Păi nu lași, nene, spitalul pe mâna unui papagal care nu are nicio legătură. Nu se pricepe, da. Că da, și așa. Nu știe ce înseamnă medicină. Asta este ideea. Este. Voi, ca generație, asta trebuie să faceți. Noi ăștia care suntem excluși din istorie, pentru că toți cei care aveam atunci între 25, să spunem, și 35 de ani, au fost excluși din istorie și străbunicii și-au dat mâna cu strănepoții care aveau 16, 18, cât avea și Ponta atunci și alții, așa, pentru că noi eram și tineri, și răi, și educați patriotic și apucaseră să avem și 10-12 ani de meserie. Nu puteam fi prostiți. Deci ne-au exclus pur și simplu. Am avut, cred că, un singur reprezentant de generație. Care a fost europarlamentar, nu-i dau numele, jurist, așa, și care i-a plecat de la București în dosar, dar a făcut și închisoare. L-au exclus din Parlamentul European, așa, și... Adrian Severin, ce mai trebuie, apura că ați înțeles. Știu. A fost singurul din generația mea. Știu. Deci, la discuția mea cu puștii de atunci, care sunt mari politicieni astăzi, unii dintre ei, unii au rămas oameni de afaceri, alții au plecat spre alte țări unde se pot realiza profesional, a fost următoarea. Noi, ca generația ăștia excluși, nu putem decât să rezistăm suficient de mult ca voi în spate să creșteți, să vă consolidați bazele și în clipa în care noi am căzut în genunchi, să mergeți mai departe și să salvați țara asta. Altfel, țara asta este a nimănui, este vacă de mulți pentru toți, este supusă jafului sistematic, se distruge totul, ni se va fura totul și într-o bună zi vor ajunge la concluzia că nu mai au ce face cu noi. Și trebuie să cam dispărăm. Și de ce nu faceți un comitet de salvare națională? Ceva de genul, nu știu. Domnul, ca să uniți toate fronturile astea. Domnul Sultan, asta e o prostie, nu se poate face. Întotdeauna în istorie au putut să facă 50 de oameni, 60 de oameni care au știut să mobilizeze masele. Nu se poate că nu te lasă. Păi în țara asta toate serviciile străine au interese și colcăie, iar ale noastre sunt subordonate, nu un serviciu altui serviciu, ci diversi indivizi din toate serviciile sunt subordonați altor servicii. În țara asta nimeni nu mai poate gândi românește, că nu mai are cum ăla care este în funcție. Care cum gândește? Out. Chiar n-ați înțeles că în structurile, nu numai militare, să ne dezbine? În toate, de toți cei care au făcut carte, fie și liceu, până în 89, da, da, să da, dispară, da? În special în structurile militare. După aia s-au prins că CDR-ul a schimbat programa școlară. Și toți care au făcut carte până în 2000, fie și liceu, trebuie să dispară, scoși la pensie. Oare de ce? Iar acum are inițiativă domnul Florin Claudiu Roman, care e un fel de lov cu nădragi al liberalilor, a băgat o inițiativă pe 6 ianuarie, că toți cei care au făcut parte din armata română, între 1945 și 89, sunt scoși din legea recunoștinței, 341 pe 2004, păi, domnule, că vă arăt că eu nu vă cred, dar nu mi se pare nu vorbesc prostii. Logic ceea ce vreau să spun. Uite lege aici. Păi proiect legislativ, da? Uite-l colea, că noi și cu revoluționarii suntem împotrivă, da? Uite-l. Are două articole. Aia care au avut funcții în Partidul Comunist și aia care au avut funcții aliniată 1. În cărțile patriotice, n-am înțeles care e legătura între una și alta. Iar articolul 2 de prevederile prezentei legi nu beneficiază. 1. Persoanele care sunt dovedite că în perioada 45-89 au fost militari în armata română. 2. Cei care au făcut parte din aparatul de represiune, securitate și miliție. Așa și urmează categoria și care au dezinformat sau au folosit mijloace de informare masă, adică jurnaliștii, în scop de diversiune, au reacționat sub orice formă împotriva Revoluției Române în decembrie 89. Păi să mă scuze, Revoluția de decembrie 89, în stradă erau două categorii de proști. Revoluționarii, adică muncitorii și militarii. Toată lumea striga armata e cu noi. Noi ne-am pupat și strigam libertate. Șobolanii s-au strecurat între picioarele noastre, dirijați de forțe externe, și-au înfit dinții în cașcavalul puterii și nu-i mai dă drumul nici să ai toată povestea. Am ajuns acum să fim acuzați că i-am adus în scaune pe cei care ne rad astăzi. Da. Luăm un scurt moment de publicitate, revenim. Sper că și doamna Varga va fi alături de noi. Pauză și revenim. Vă mulțumim pentru atenție.
Pentru sănătatea dumneavoastră și pentru a contribui la împiedicarea răspândirii noului coronavirus COVID-19, Autoritatea pentru Digitalizarea României vă recomandă să folosiți plățile cu cardul bancar, plățile online, serviciile de internet banking. Accesați pagina www.ghiseul.ro pentru a achita online toate taxele și impozitele, inclusiv amenzile. Aveți grijă de sănătate! O campanie inițiată de Guvernul României prin Autoritatea pentru Digitalizarea României. Institutul Național de Cercetare Dezvoltare INSEMEX Petroșan, prin organismul de evaluare a conformității produselor notificat la Bruxelles cu numărul 1809, oferă servicii de certificare în vederea aplicării marcajului Comisiei Europene pentru produsele aflate sub incidența a 4 directive europene. Obiectivul activității este reprezentat de evaluarea conformității în vederea certificării din punct de vedere al securității muncii pentru următoarele categorii de produse: echipamente, sisteme protectoare și componente destinate folosirii în atmosfere potențial explozive, echipamente individuale de protecție, echipamente destinate industriei extractive, explozivi de uz civil, mijloace ajutătoare la împușcare și obiecte artizanale și de distracție pe bază de amestecuri pirotehnice. Acasă sunt toate amintirile noastre. Acasă e cald și suntem împreună și pe oriunde am umblat în viața asta, acasă ne întoarcem. Și tot aici vreau să-mi petrec ultimele clipe. Ajută-ne să ajungem acasă la cât mai mulți români care suferă de un diagnostic incurabil printr-o donație la www.hospice.ro pentru serviciile de îngrijire paliativă la domiciliu oferite de Hospice Casa Speranței. Trăiește curat, colectează separat. Ne dorim localități care strălucesc de curățenie, dar pentru asta trebuie să învățăm să colectăm separat. Este foarte simplu, dacă vrem. Sunt trei tipuri de recipiente. Pupela galbenă, sacul galben, pentru deșeurile reciclabile de tip hârtie și carton, curate și mărunțite, deșeuri reciclabile din material de tip plastic, metal și lemn. Clopot verde, pentru deșeurile reciclabile din material de sticlă albă sau colorată, pupela neagră pentru deșeuri reziduale. Biodeșeurile produse în gospodării vor fi tratate prin compostare la locul de producere, în gospodăriile dotate cu unități de compostare individuale. Deșeurile colectate de Braicada sunt transportate la centrul de colectare deșeuri din DETA. Asocierea SC Braicada SRL, Libro Event SRL, prin operatorul Braicada SRL, cu experiență de 20 de ani în domeniul colectării separate a deșeurilor, operează în județul Timiș, în zona 3 DETA. Braicada, din respect pentru resurse. Campanie de informare și conștientizare derulată de Asocierea SC Braicada SRL, Libro Event SRL, în parteneriat cu Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Deșeuri. Ne dorim să-ți fim aproape la nevoie, așa că ne-am extins pentru a-ți putea veni în ajutor. Cea Reparângul Petroșani, prin nou deschisă agenție din Arad, vă oferă cu un minim de cerințe pentru creditare o gamă diversificată de împrumuturi cu dobânzi atractive și în cele mai avantajoase condiții de pe piață, rate fixe și oportunități de refinanțare. Vă așteptăm la noua noastră agenție deschisă în Arad, pe strada Aurel Vlai cu numărul 6076, blocul 6, scara B, apartament 10, aparter. Ne puteți contacta și la numerele de telefon 0357100116 sau 0723354345. Ce are Reparângul? Soluția eficientă pentru fiecare. Ia uite-o, uite la ea, grația o are de la tata. Unde s-a dus? A, uite-o, spontană ca mama. Ia, puștul ăsta e campion la basket ca tata. Yes, 3 puncte, frate! Și campion la reciclat ca mama, bineînțeles. Doamne, copiii sunt fantastici. Iau cei mai buni de la mama și de la tata și ajung să ne uimească pe toți. Pentru că oricât am fi de buni fiecare, toți suntem mai buni împreună. De acum, Vodafone și UPC sunt mai buni împreună. Cu cea mai bună rețea de date mobile, cel mai mare număr de canale TV și cea mai bună experiență Wi-Fi pentru fiecare, dar mai ales pentru toată familia împreună. Ready, Vodafone! Sistemul RoAlert
este folosit în situații de urgență majore, în care viața și sănătatea cetățenilor sunt expuse unui pericol iminent. Astfel de situații pot fi calamități naturale, fenomene meteo extreme, inundații de mari proporții sau dezastre de origine umană. Sistemul RoAlert permite selectarea unei zone geografice în care celulele radio ale operatorilor de comunicații mobile vor transmite, în mod automat, mesajul de avertizare tuturor telefoanelor mobile compatibile cu tehnologia de tip Cell Broadcast din area de acoperire a acestora. Accesați site-ul ro-alert.ro pentru a afla mai multe detalii despre sistemul RoAlert și despre instrucțiunile de configurare a telefonului dumneavoastră în funcție de model și operator. Pentru avertizări meteo, alerte din trafic sau alte tipuri de avertizări care nu fac obiectul sistemului RoAlert, autoritățile vă recomandă să descărcați gratuit aplicația DSU, disponibilă pe App Store și în Google Play. O campanie a Departamentului pentru Situații de Urgență. E un luptător născut. Nici nu are încotro. Fiecare răsuflare e o bătălie în sine. Salvează un micuț luptător. Redirecționează 3,5% din impozitul pe venit către Salvați Copiii pentru dotarea maternităților cu incubatoare. Măsuri de autoprotecție. Spălați-vă des pe mâini. Evitați contactul cu oamenii care suferă de infecții respiratorii acute. Nu vă atingeți ochii, nasul, gura dacă nu aveți mâinile igienizate. Acoperiți-vă nasul și gura când strănutați sau tușiți. Nu luați medicamente antivirale sau antibiotice fără prescripția medicului. Curățați suprafețele cu dezinfectanți pe bază de clor sau alcool. Folosiți masca de protecție numai dacă suspectați că sunteți răcit sau sunteți în apropierea oamenilor bolnavi. O campanie inițiată de Guvernul României. Dragi iubitori ai folclorului, studioul Capital TV Deva vă oferă în fiecare duminică de la ora 10 o emisiune de folclor. Sunt Elis Ursu și aștept telefoanele dumneavoastră la numărul 0254111940 pentru a oferi dedicații pentru cei dragi. Un cadou muzical este un cadou din suflet pentru suflet doar la Capital TV. Vă așteptăm cu drag! Fotoliul cu ghimbi. Câți kilometri de drum? Să se lege omul la ea, să și-o bage în casă și să nu fie votabilă. Ok, păi și atunci ce-i cu adresa asta? Cât a costat? Sunt Adrian Simon. Adrian Simon e numele meu, rămâneți în continuare cu Capital TV.
Am revenit în studio, stimați telespectatori, partea a doua emisiunii Realitatea în politică. Cine suportă criza economică? Vom vedea, pentru că statul, potrivit Constituției, este obligat să ia măsuri de dezvoltare economică și de protecție socială, de natură să asigure cetățenilor un nivel de trai decent. Cetățenii au dreptul la pensie, la concediu de maternitate plătit, la asistență socială în unitățile sanitare de stat, la alte forme de asistență socială prevăzute prin lege. Articolul 47, aliniatele 1 și 2 din Constituție, cu care ne prezentăm la ambasade. Așa, pe 24 ianuarie. S-a alăturat discuției noastre și doamna Dana Varga, fost consilier de stat în Guvernul României. Bună seara! Bună seara, mulțumesc și pentru invitație! Ce părere aveți despre ceea ce noi am intitulat astăzi? Cine suportă criza economică? Mai ales că aveți experiență în acest domeniu. Este o perioadă a protestelor, pe bună dreptate, pentru că nu se respectă legea, motivându-se că nu avem bani la bugetul de stat pentru a majora pensiile militarilor, s-au înghețat salariile, mai mult decât atât. Guvernul a anunțat asta. Vă rog, toate pensiile, mă scuzați, toate, deci toate pensiile, numai pensiile militarilor. A se înțelege, noi militarii n-am avut contracte de muncă normată la 8 ore, ci contracte de activitate la ordin 24-24. Banii ni luăm din interior, nu de la Casa Națională de Pensii. Ăia 2% care se dau Ministerului Apărării sunt pentru cumpărarea de epave ale altora, pe post de tehnică de exact, luptă. Exact. Așa. Iar structurile noastre au buget propriu, venituri proprii. Din câte industrie de armament mai avem numai, plus altele. La momentul respectiv, sau când am fost la Parlament, noi ne-am dus inclusiv cu bugetul Ministerului Sistemul Apărării. Sistemul Național de Apărare, din câți militari este alcătuit azi? La ora actuală? Da. N-ați vrea să știți. Ba da, telespectatorii vor să știe. Au mințit că 74.500, că 45.000 și așa mai departe. Țin minte că l-am condus în 91 pe adjunctul Manfred Werner la Otopeni, era cu soția, întârzia avionul din Anglia și de vorbă, că mi-a spus foarte multe. Am și acum, într-o caschetă, pe o bucată de ziar, ce mi-a scris. Vrei să știi cum va arăta Armata României în 2005? Cum? Și mi-a scris 52.500. Cum adică? Păi trebuie să fie, știți, 1 la 10. Păi da, Grecia are 9 milioane de locuitori și o armată de 180.000. Atât. 52.000. Cu totul? Cu soldați, cu femei, cu jumate, nici nu vor fi decât civili și femei și așa mai departe. Cum, domnule? Da, de ce? Dă numeri. Asta e realitatea. Vrei să spun că ultimii luptători reali pe care avem sunt cei 28.000 de jandarmi, da, din grupările mobile care de jandarmi, pe care vor să le desființeze, da, acum? Mă scuzați, doamnă, dacă să fiți în temă cu pensiile, de ani de zile își bat joc de vieții pensionari civili, bunicii noștri și așa, săracii, dacă îi gândi la un pic, spune, vai, mi-a promis doamna ministru sau domnul ministru. Și să dă ce? 40%, că a spus Curtea Constituțională? Dar ce zice Curtea? Obligatoriu pentru noi, nu pentru ei. Exact. Vom da 8% de la... Nu vor da nici 8% de la 1 septembrie. Nu vor da nimic. Este pregătire o nouă lege a pensiilor care anulează pasta care a fost dată în 2019 cu aplicare de la 1 septembrie 2021. Așa. Nu se va mai da nimic decât odată la 3-4 ani, nici măcar rata inflației, dacă depășește 2%. Din rata inflației până în 2%, din când în când. În rest, nimic. Oricum, până legea actuală, punctul de pensie nu mai există. Există punctul de referință care este altceva. Iar în ceea ce privește pensiile militare, că ați absolvit Colegiul, da, Național de Apărare. Stimată doamnă, ăștia vor să ne alinieze. Draftul este la Ministerul Muncii, ca să facă un studiu de impact. Vor să ne alinieze la NATO numai juridic, nu și cu drepturi. Adică desfințează rezerva, doamnă. Nu se poate așa. Ba da. Nu se poate. Vom avea numai militari în activitate și nu în retragere. A la retret și rezerva pe apa sâmbete. Iară călare pe Casa Națională de Pensii pe un fals și uz de fals. Da, și după contribuțiile noastre au fost pensii, în interior. Pensii nesimțite, da, și toată gargarea de rigoare. Eu am tot venit și am tot arătat pensiile nesimțite ale militarilor. Ce scrie aici ca pensie? E pensie militară de stat, deci are 15 ani vechime, da, minim, ca să aibă pensia. Are 21 ăsta. Cât scrie că are pensie? Nici nu văd unde. Pensie militară de stat. Da. 5.100? Nu. Ar fi bine. E adresa. 569. 569 de lei pensie, da, militară de stat. Și nu-i cea mai mică. 555 ăsta, dar am unul cu 494.
Deci pensie militară de stat mai mică decât ajutorul social botezat pensie minimă, care e 804 lei. Și mănâncă spanacul pe care îl mănâncă. De ce? Pentru că au niște slugi, doamnă. Se numesc magistrați. Le-au dat niște salarii imense în ultimii ani, le dau niște pensii imense până ne îngroapă pe toți. După care le vine rândul. După care le vine rândul. Politicul să intervină peste tot. Cei inteligenți dintre magistrați au înțeles și ies pe capete acum la pensie. Și restul? Cât pot ies acum? Pentru că după ce ne extermină pe noi, le vine rândul. Asta e situația. Vorbim de magistrații care au venit din urmă. Să nu uităm că sunt magistrați tineri care n-au apucat să vadă evoluția. N-au apucat, dar înțeleg. Înțeleg ce se întâmplă. Din și eu am zis că tinerii înțeleg, nu înțeleg, dar pensionarii tineri față de mine, care ies acum, sunt bine pregătiți și înțeleg și nu au, să spunem, reticența asta, servilismul fața gradului. Vai, și să vedeți că o să treacă în avocatură și cunoștințele care le-au acumulat. Legat de subiectul ăsta, vreau să vă spun un lucru care îl spun cu mândrie. Nu spun nici ca să... vă perii pe dumneavoastră sau să... Sunt un om direct și îmi place să gândesc ce gândesc să spun. Uitați, liber. Asta e contractul nostru. Îl vedeți? V-am urmărit evoluția. Contract privind executarea profesiei de cadru militar în activitate. Da. Noi nu avem contracte de muncă normată la 8 ore. Ăsta e contractul. Și atunci pun întrebarea. Când eu am îndeplinit contractul, tu la 10 ani după ce l-am îndeplinit mă lovești retroactiv? Păi și îmi cer mie să stau ca vita adusă la abator și să nu te iau de gât? Îmi pare rău. Păi vedeți, asta vreau da, să spun. Vă rog. Sunteți un luptător pentru ce? Primul rând, nu sunteți un luptător pentru dumneavoastră ca persoană. Nu, sunt un istoric militar sunteți și lupt istoric, pentru că de 2000 de ani aceeași fudulie a prostului ne îngroapă. Un istoric militar, sunteți un om, când spunem militar trebuie să ne gândim la apărare. Și când spunem haina militară, trebuie să gândim siguranța națională. Indiferent că e în armată, că e în poliție, că e în jandarmerie, că e în pompier. De-aia sistemul este unic. Toți au depus același jurământ. Sistemul e unic, dar respectul față de haina statului și față de haina militară, din păcate, din cauza politicienilor care au fost în ultimii 15 ani, Din cauza ocupației străine. Statul român s-a constituit din rațiuni militare întotdeauna. Statul român a avut. Nu era bărbat întreg cine nu a făcut armata. La ora actuală românul a ajuns să urască armata, ca așa au hotărât de la Bruxelles. Asta vreau să zic. Nu se poate noi ca nație, noi ca țară, noi ca populație până la urma urmei care trăim și trebuie să avem un respect. Eu țin minte copilăria mea pe timpul lui Ceaușescu. Păi haina militară era să impunea respect. Era, dar atunci vedeam și era general, ceva. După revoluție, dar și acum după revoluție. Eu țin minte că a fost împreună la niște televiziuni majore, da? Și când trebuia să punem punctul pe ei, că la toate emisiunile se face un fel de ghiveci. Da. Breaking news, ceva foarte important. I-a căzut siliconul, nu știu care, divă. Vulpița, sau nu tică din caraca. Da. Ca să, de ce am ajuns preferații domnului Sultan eu și cu domnul Ilie Șerbănescu? Întrucât spre surprinderea noastră, la ultima emisiune la care am participat, ne-a întrebat despre pensii. Și am fost consternați. Vai, dar nu se poate. Eu în ultimii 3 ani m-am specializat la dumneavoastră în tincă din caracal. Domnul Șerbănescu s-a specializat în vulpița. Domnul Șerbănescu, da. De mine, vă rog să mă întrebați despre vulpița. Și de atunci nu ne-am mai chemat. În ce scuze că avem un telefon. Bună seara! Doamna Popa Olga, bună seara! De unde sunteți? Bună seara, sunt din Petroșani. Vă ascultăm. Alo, mă auzi? Da, vă auzim. Aș vrea să întreb pe domnul Dogaru. Eu am pensie de văduvă de la... Totul m-am lucrat în centru militar și am o pensie foarte mică. Eu am lucrat 30 de ani în câmpul muncii și de ce nu mi se dă voie să trec de la pensia militară la pensie de... pensia mea? Domnule, dacă tot nu s-o omoresc pensiile. Trimiteți-ne datele nouă, vă intrați pe sindicatul militarilor, @gmail.com, ne trimiteți datele nouă și o să intervenim noi. Deci ceea ce spune dânsa este un fenomen real, actual și care arată adevărata noastră stare. Până acum, văduvele optau pentru jumate din pensia soțului. Jumate din pensia soțului a ajuns de râsul curcilor, încât doamna vrea să se întoarcă la dreptul dânsei de pensie, așa mică cum era pensia civilă unde a lucrat.
la ora actuală, hai să trădezi, că este o țară de trădători la urmă urmei, da? Bine, în general. De 31 de ani. Da. La ora actuală, noi între noi când ne vedem, stingheriți. Da, vă auzim. Spunem un lucru. Dom'le, să nu afle nevastă mea ce pensie am, că mă ține la ușă, cu are mai mare decât am. Deci, doamnă, trimiteți-ne un cupon de pensie sau dacă aveți decizia de pensie, aia inițială care vi s-a dat la Ministerul Apărării. Acum nu l-am la îndemână. Păi nu acum, pe sindicatul militarilor la gmail.com. 81 de lei. Da. 81 de lei. Da. 1081. Trimiteți-ne, ce grad ai avut soțul? Unde s-a va trimis? Sindicatul militarilor @gmail.com. Trimiteți-o și o să verificăm situația soțului. Păi, mod normal, dacă a murit soțul, pensia lui ar fi trebuit în continuare să fie recalculată până la zi, adică jumatea din pensia lui pe care o primea doamna. Dar despre morți nu mai dă bine, nu s-a mai recalculat nimic. La ora actuală, majoritatea văduvelor vor să treacă pe pensia lor. Deci trimiteți-ne, doamnă, acolo, la sindicatul militarilor @gmail.com. Puneți pe cineva să scaneze cuponul dumneavoastră. Cuponul de pensie. Pentru că acolo apare mandatul și așa ne putem interesa de situația decedatului. Bine, mulțumesc. Deci, noi am dat până acum în juriștii noștri și în finanțiștii de la armată că miniștrii sunt ori cu ei, ori fără ei, tot un drac. Niște indivizi care vin și pleacă, nu-i ascultă decât femeia de serviciu și șoferul, că ăia ordin să toarnă tot ce zic, tot ce fac. Ăia care duc în continuare greu sunt reprezentanții celor trei eri ai lui Ceaușescu. Adică juriștii și finanțiștii, care au o singură chestie, să taie de unde pot. Ca să le iasă lor mijmașul și primele la sfârșit. Deci în momentul de față, dar există inclusiv la Casa de Pensii Militare. Ce anume? E din partea Ministerului Apărării Naționale a reprezentanților MAPN? Repet, Ministerul Apărării Naționale și Secretariatul de Stat pentru Revoluționari sunt singurele structuri în România care nu numai că nu-și protejează oamenii, dau unii. În rest, ăia de la transporturi, mai obțin câte ceva de la propriul minister, că mai găsesc înțelegere, din anăpaște, ăia de la sănătate. Să ne spună și doamna Varga, pentru că, în mod evident, colabora, din punct de vedere instituțional, fiind colegii cu toți. Guvern, da. Cu toți. Cum a fost atunci? Nu pot să vorbesc ce a fost. Eu vreau să vorbim de actuala situație. Adică cum mint ăștia că față de... Actuala situație din urmă. Pentru că e strigător la cer. Dacă, domnul Dogaru, așa cum am spus, să ajungem să vorbim despre Armata Română, că rezerviștii nu mai o să fie rezerviști, că pensiile nu mai sunt pensii, că e strigător la cer. Și aici vorbesc de strigător la cer de ce? Pe mine m-a emoționat foarte mult ieri jurământul și deschiderea cu care a vorbit noul președinte al Americii. Am simțit dragostea de patrie și dragostea de țară în exprimarea lui liberă, fără să citească, fără ce a gândit aia spun. A spus, la noi în România am avut atâția președinți, am avut atâția și avem atâția politicieni, în afară de jurământul clasic, care jur cu mâna pe Biblie, eu nu i-am auzit niciodată să vorbească deschis și să spună, îmi iubesc patria, vă iubesc români, vă transmit dragoste, vă transmit liniște. Domnul Andrei Dumitru, bună seara! Bună seara, și română, doamnă! Am onoarea să vă salut! Bună seara! Eu... sunt pensionar militar. De unde sunați? Sunt indignat de, bine, pe lângă de unde sunați? Pe care le-am suportat din partea guvernanților. Sunt tare supărat. De exemplu, acum luna trecută, ziarul Capital a publicat o listă în care sloganul acesta de militari au pensii nesimțite m-au făcut să mă cutremur. Și au dat exemplu unor pensii militare de 140 de mii, adică 140 de milioane, știți? Niște pensii care m-au cutremurat. Eu știu că pensiile astea sunt pensii
ale unor magistrați, că nu exact, și militar. Exact, a spus punctul pe ei. Viață n-are, da. N-are atâta pensie, domnul colonel Dogaru. Pensia medie la noi e 2750 și datorită ăstora urcă la 3900. Da. Dacă există posibilitatea ca cineva să dezmintă ideea că militarii au pensii nesimțite. Nici unul din militarii muritori de rând nu au pensii nesimțite. Stimată camarad, când e o mare nedreptate. Stimată camarad, când ministrul apărării naționale, militarilor pensionari care de 10 ani n-au mai primit un euro. Când ministrul apărării naționale este în public pe 22 decembrie și cere scuze pentru crimele comise în decembrie 89, deși recunoaște că și noi numai de la armată am avut 278 de morți, că dacă îi adunăm și pe ei de la servicii și de la miliție, constatăm că jumătate de morții Revoluției sunt de la noi. În clipa aia nu mai putem spera nimica. Nu mai putem spera că ne reprezintă cineva din Ministerul Apărării Naționale. Pentru că nimeni n-a explicat că morții aia, majoritatea au fost împușcați între ei cu un singur glot de pe sub cască, în punctele cheie, și nimeni n-a explicat cam câți am prins, ce limbi vorbeau și de pe unde erau și cât de profesioniști erau. Să zicem ce mi-a declarat mie un USLA și atunci un mare șef al USLA, care era în cămașă ca să vedem noi că n-are arme, că nu știu ce, la Otopeni. Și când l-am întrebat cât sunt în București, ca la 10.000, cât sunt de buni? Unul de-al lor, trei de-ai noștri. Adică unul singur, spezna sau omon valora că trei USLași. Câtă vreme mie mi se aruncă același praf în noi cu Revoluția Spontană, cu băieții cu studii pe străinătate în ultimii ani atunci, care au venit și direct de pe stradă, au sărit în balcon și cum ne-am pușcat noi între noi ca proștii și n-a avut loc niciun fel de amestec străin, când erau peste 120.000 de luna iunie începând, toate hotărurile gemeau și îi vedeai că vorbeau toate limbile pământului. Păi câte vreme rostogolesc minciuna în continuare și accept chestia asta eu ca român, îmi pare rău, meri soarta, au trecut 30 de ani, dar putem să spunem, au fost atâția dăi, atâția dăi, atâția dăi, atâția dăi, atâția dăi. Dați-mi voie, domnul colonel, să completez. Au fost, Dumnezeu să ierte, au murit pentru cine au murit? N-au murit nici pentru mama, nici pentru tata, au murit pentru țara asta, da? Ai noștri, ai lor au murit pentru interesele țărilor lor. Și până la urma urmei, o țară care nu-și respectă bătrânii, oamenii în vârstă, și începând cu oamenii care au lucrat în cine? Unde? Nu muncitori în agricultură, că și ea trei respectați. Toți trebuie toți am contribuit la dezvoltarea României. A spus punctul pe ei. Da? Militarul, cum a zis? Militarul a fost cel care a fost întotdeauna haina statului. L-a dat în judecată pe Băsescu pentru insultarea militarilor. Pe 19 am avut o procesul. O țară care nu-și respectă statul, ieșit la pensie, pentru că vorbim de oamenii de stat, da? Da. Haina militară e haina statului. Înseamnă că nu poți să aibă istorie. Știi ce înseamnă haina militară? Nu poate să aibă istorie. Haina militară înseamnă, militarul înseamnă și agricultorul, că am fost în agricultură. Da. Înseamnă și minerul, înseamnă și inginerul, înseamnă și tehnicianul, și doctorul, și profesorul. Da. Că am practicat toate profesiile în haină militară. Vedeți. Eu am fost profesor atunci, universitar, cercetător științific în haină militară. La mine mă doare. Și plătit ca militar. Și pensionat ca militar, nu ca cercetător principal. Nu se poate, uitați, am avut mii exemple unde se puteau găsi bani, da. Și domnul, se găseau soluții. Domnul Dumitru, vezi să mă întrebați ceva? Deci răspunsul domnul Dumitru a fost, da. Cine să ne apere? Un ministru care își cere scuze pentru că n-am murit decât 278 dintre noi în decembrie 89? Nu, eu cred că trebuie să... Ne apărăm noi înșine, de-aia ne-am organizat măcar rezerviști în sindicat. Da. Vă mai spun un secret. În toate statele membre ale Uniunii Europene, militarii în activitate sunt organizați în sindicate pentru a-și apărea drepturile. Singura țară unde nu se permite asta este România. Excepția Uniunii Europene. Când Franța a încercat să ne urmeze exemplu, a fost amendată și a trebuit să renunțe. De ce? Pentru că noi nu mai trebuie să avem forțe care să apere această țară. Trebuie să ne batem joc în continuare până la ultima expresie. De militar, de jandar, de polițiști, asta de pompieri. Asta e, că ne batem joc de ceea ce s-a clădit prin știți de ce, contribuția știți de ce, fiecăruia în domeniul lui. Știți de ce Vela nu mai e ministru de internet? România s-a dezvoltat cu fiecare dintre noi, pentru că am fost contribuabili la această țară. Știți de ce Vela nu mai e ministru de internet? De frică. Mm-hmm. Sau poate din conștiință, pentru că a fost împotriva măsurilor care se pregătesc. De 2 ani de zile se încercă desfințarea jandarmilor. Eu am avut șansa să-l cunosc pe domnul Vela. Am avut șansa să-l cunosc pe domnul Vela. Și locul lui a fost adus domnul Bode, care se pare că acceptă. Bună seara! Bună seara, vă ascultăm! Alu? Da, domnul?
Bercea Constantin mă numesc. De unde sunați? Din Băi Olănești, județul Vâlcea. Vă ascultăm. Am fost subofițer 25 de ani și la ora actuală am o pensie de 1734 de lei. După ce am ieșit la pensie, mi-am completat stadiul de cotizare și am muncit în continuare până la ora actuală. Ultima mea decizie pe care scrie 35 de ani de muncă. Și mi se pare că e umilitor. I-am dat domnului Dogaru anul trecut, când a fost la Râmnicu Vâlcea, un cupon de pensie cu toate, cu decizie și cu toate alea. Acum nu mai știu dar ce s-a mai... Sunt date peste tot. S-a întâmplat ca să înțeleagă toată lumea următorul lucru, pentru că noi pensionarii militari rezerviști suntem cobaii. Întâi ni se aplică nouă, după aia se extinde și la civil șmecheria. Deci la noi există un barem ce trece de 35 de ani de muncă, nu mai contează. Poți să ai 50 de ani, nu mai ești plătit pentru aia. Mai avem un barem, pentru că legea noastră a fost transferată la magistrat, 65% nu din brut, ci din net, la ora actuală, și 80% plafon. Și se spune, ce eu îți dau? Dar depășești plafonul. Ce spune dânsul, mi s-a întâmplat și mie. Păi eu aveam pe lângă pensia militară o pensie civilă de 886 de lei. Întrucât am lucrat vreo 4 locuri după trecerea rezervă. Bun. Ce zic domnii de la armată? Dom'le, ziceți, valorificăm în sistemul militar. Depășim plafonul, ți-am furat și anii și banii. Deci ați pățit exact ce am pățit și eu. Toți cei care au lucrat după ce au trecut în rezervă au lucrat în calitate de civili, în diverse locuri, cu contributivitate la Casa Națională, cu tot ce trebuie. Contribuția ați plătit-o. Deci banii ăștia sunt pierduți. Pensia privată a noastră este furată. Adică e problema. Pilonul 2 de pensii este furată. Vechimea este furată, grupele de muncă furate și așa mai departe. Întrucât noi trebuie să stăm într-o... Suntem periculoși, înțelegem prea multe ca generație și trebuie să dispărem repede. Prețul medicamentelor crește și veniturile noastre tot pe locul. Și ce poate face domnul... Avem două șanse. Deci două șanse. Șansa parlamentară am pierdut-o, întrucât revenirea la legea 223, pe moment am pierdut-o, așa cum a fost promulgată de președinte, am pierdut-o pentru că s-a împotrivit președintele Comisiei de Apărare din Camera Deputaților, în timp ce toată comisia era pentru băgarea amendamentelor de întoarcere la. Dar mai avem două șanse. Procesul pe care noi l-am dezlănțuit, declanșat împotriva miniștrilor apărării, în solidar cu Ministerul Apărării prin direcțiile financiară și juridică, și procesul împotriva Ministerului Muncii și a doamnei Olguța Vasilescu, ministrul al Muncii. Acum cred că o băgăm și pe doamna Turcan, care va semna ca primarul. Au ajuns amândouă direct la Înalta Curte de Casație și Justiție. Partea drăguță este că a ajuns în octombrie 2019 și de atunci că nu ni s-a fixat termenul, suntem în 2021. Drept care a hotărât să mergem direct la Strasburg și la Luxemburg. Nu la Bruxelles, că de acolo vine ciuma. De acolo vine ciuma, ca să mă exprim așa. Vom merge direct în afară. Câștigăm matematic, nu se pune problema. Știți de ce câștigăm? Pentru că mergem pe două chestiuni clare. Din moment ce magistrații și-au construit pensia și salariul, declarând că sunt identici cu militarii din punctul de vedere al riscurilor și din punctul de vedere al privațiunilor pe care le au, punem întrebarea, bă, dar invers nu-i valabil? De ce la voi așa și la noi așa? De ce deciziile în alte curți de casație și justiție și ale curții constituționale care stabilesc această identitate care le-a construit ălora, noi nu vrem pensiile lor, noi vrem drepturile noastre. Egalitate. Așa? Deci sunt obligatorii și nu sunt aplicate. Drept care am dat în judecată pentru neaplicarea deciziilor obligatorii ale Curții Constituționale și ale ICCJ-ului. Nici Dumnezeul Dumnezeilor și Mafalda nu poate să spună că nu e așa și că nu avem dreptate. De-aia de un an și 4 luni de zile nu vor să stabilească un termen. Da, termenul. Înțeles. Da. Mai aveți altă întrebare, domnul Bărcea? Domnul colonel, dacă îmi permiteți, ultima mea decizie de pensie spunea că la vârsta de 50
La, la vârsta stabilită până anexă, la lege. Așa da, mi se recalculează. La 57 de ani și 6 luni mi se vor recalcula toate drepturile. Da, se recalculează. Și spun, depășești plafonul. Ți le dăm pe hârtie. Știți ce răspunsuri primim? Ne adresăm Casei Naționale de Pensii. Dom'le, am contribuit atâta la Casa Națională. Că știți, inversie valabilă. Avem civili pe care i-am ajutat, care au venit, domnule, eu am fost trecut în rezervă fiind bolnav, capitan. Am avut o vechime de 8 ani în armată. Vechimea asta nu mi se calculează la pensia civilă. Și am întrebat și eu pe șefa Casei de pe care e o persoană foarte drăguță. Doamne, ce se întâmplă? Păi nu știți, partea asta o dăm noi. Dar invers, de ce nu e valabil? Adică pentru noi, cum e cazul dânsului, de ce nu dă Casa Națională? Casa Națională ar da. Domnule, omul a contribuit aici atâta timp, are dreptul să... Vine Ministerul Apărării prin Direcția Financiară și spune i-am rezolvat în cadrul sistemului de pensii militare. Adică i-am dat. Ce mi-a dat? Mi-a trecut un cârnat acolo de ani. 60 de ani la vechime, când ce trece de 3 și nu se mai plătește, îi spune te-am rezolvat. Că mai, pe hârtie, dau unde-s banii? Exact. Îmi permit să fac o glumă. La domnul Ciucă încă n-am fost cu gluma asta. Dar la ceilalți miniștri început cu motoc, am fost la toți. Și era toată protipătată acolo, adică dușmanii, călăii noștri, juridicul, financiarul. Domnule ministru, hai să luăm așa, ni se fură aia, ni se fură aia, ni se fură aia și uitați ultima trăznăie. Ni se fură contributivitatea în calitate de civili. Am terminat contractul ăsta pe care l-am arătat pentru prestarea activitate, am devenit civil, mă rog, rezervă, sună goarna, m-am dus înapoi, că noi de fapt nu suntem pensionari, rezerviști. Da. Primim soldă de rezervist. Când sună goarna, te-ai dus. Dar cât sunt în faza asta, am lucrat ca civil, am plătit contributivitate. Bun. Deci și nu vor, mi-au luat și ani și banii, nu vor să-mi dea nimica. Că așa interpretează. Zic, mă duc diseară la televiziune, am și spus la care și mă autodenunț. Cum adică, ce vreți să spuneți? Păi nu știți unde am lucrat, domnul, 9 ani de zile. Zic, nu, am lucrat 18 cumulat. Dar n-au plătit pentru mine. Dar 9 ani au plătit pentru mine. Unde ați lucrat, domnul Colo? Domnul general. Vă spun cinstit că mă duc și mă autodenunț la televiziune. Am lucrat pește la bordel, domnul. Și am plătit și am dus numai senatori și politicieni acolo. Grămadă de bani am câștigat. Ei, cum mi-au transformat dânsii retroactiv vechimea de 9 ani pește la bordel în vechimea de colonel activ? Că eu nu înțeleg. Domnule, vă bate joc de mine? Nu, domnilor miniștri, părând. Voi vă bate joc de noi. Domnul ceea ce face se cheamă fur calificat. Dânsul este furat în mod calificat de un grup infracțional constituit la nivelul unor profesioniști în domeniul financiar și juridic. Asta este realitatea. Culmea e, parlamentarii au înțeles, vechii parlamentari, acum trebuie să o luăm de la început cu ăștia noi, să-i lămurim că noi nu avem pensii speciale, că avem soldă de rezerviți, că nu avem contractă de muncă, că avem de activitate, 24 ani. O luăm de la început și ei înțeleg, dar în continuare televiziunile nu vor. Da, expunerea riscului pentru pensiile astea speciale până la urma urmei. Nu și... sunt pensii militare de stat. Nu, dar care de fapt sunt soldă de rezervă. S-a creat cuvântul pensii speciale pentru că se vindea bine. Ca să denigreze armata, ca să denigreze... Au creat gargaragii de presă, specialiștii în dincă și în vulpițe. Pensiile speciale au fost un cuvânt aruncat pe piață ca să poată să distrugă respectul față de haina militară și față de instituțiile... De ce e românesc, doamnă? De ce e românesc? Nu numai de tot ce e românesc. Aveți dreptate. Trăim niște vremuri foarte urâte, că chiar vreau să spun mai devreme, de ce nu putem să fim și noi... Noi, cei care suntem la statul român, sau ăștia care sunt acum, că eu am fost cândva, patrioți pentru țara noastră. De ce nu putem să avem în discurs... Vai, domnule, dar putem fi patrioți numai pentru UE și pentru NATO. Să avem patria în suflet, cum îmi place mie să spun. Pentru că voi, militarii, cei în rezervă, cei pensionari, și milițienii, și polițiștii, și, nu știu, generații de generații, ați contribuit pentru apărarea noastră a țării. Ne-a ferit Dumnezeu de războaie, ne-a ferit Dumnezeu de alte necazuri. Dar acum avem un război biologic care ne face să ne gândim și care ne face să ne gândim încotro mergem și din ce o să mai urmeze și dacă și pensiuța asta care a fost câștigată cu sudoarea muncii,
cu eforturi, cu sacrificii, cu contribuțiile la stat, indiferent de cine vorbim, că vorbim de agricultori, că vorbim de medici, că vorbim de profesori. La sindicat cea mai mică pensie militară de stat e un drept câștigat constituțional și nu trebuie încălcat în picioare, indiferent că e o pensie de militar sau că e o pensie de profesor sau o pensie de medic. Să ne respectăm oamenii în vârstă, pensionarii României fac parte din istoria României. Dacă nu respectăm pensionarii României, nu putem să spunem că avem istorie. Nu. Pentru că toți ați contribuit la dezvoltarea României prin veniturile care le-ați plătit ca plătitori de taxe. Despre ce vorbim? Și nu numai asta, doamnă. Am muncit pe șantierele patriei până la Revoluție și am ajuns să fim bătaia de joc acum a tuturor. A spus un cuvânt de aur, domnul Constantin. Am muncit pe șantierele patriei. Ca sclav, domnule. Nu. Constituția României, articolul 42, spune nu se poate folosi cuvântul muncă pentru militar, pentru că s-ar folosi muncă forțată. Pentru militar se folosește activitate. Da. Nu. Am muncit ca sclavi peste tot. Nu, pe mine la ordine. Pe mine domnul Constantin, nu, eu nu pot să spun ca și sclav. Ați muncit ca român. A spus cuvântul patrie. A spus patrie. Ați muncit cu drag. Când spun patrie, mi se zbărlește pielea pe mine, doamnă. Ați plătit taxe. De-aia trebuie să fiți respectați. Ca să ne jure astăzi președintele României, Traian Băsescu. Vă dacă să de la porul. Dacă nu mai aveți nicio întrebare, domnul Becea, vă mulțumim pentru intervenție. Nu. Aș vrea să-l întreb pe domnul colonel dacă eu pot să renunț la pensia militară și să cer o pensie civilă la fel ca doamna dinainte. Păi pensia civilă o să vă dea. Era vorba de... Da, e un caz. E un caz. Poate la pensia civilă și atunci armata e obligată să dea la Casa Națională de Pensii sau dânsului pentru partea lucrată în armată. Da, ați auzit răspunsul domnului Dogan. Deci deocamdată, inclusiv colegii de la Vâlcea vor veni unde... Da. Unde s-a stabilit că trebuie... General, domnule colonel, că nu o să pot să vin la meeting-ul de duminică. Stați puțin, că asta vreau să vă spun. Deci nu contează că oricum trebuie să fii maxim 100 la fiecare punct, în țară sau în București. Numai că vreau să vă spun cât ce cerem noi. Domnul colonel Copăceanu știe foarte bine situația mea, că nu pot veni și domnul colonel Copăceanu, care ține legătura cu dumneavoastră permanent, vă poate spune situația mea. Nu dați nume, că ne opresc ăștia mașinile pe drum și trenurile. Da. Nu au cum să-l opresc. Deci nu se poate. Noi vom ieși mineri, ceferiști, poștași, personal tehnic sanitar, profesori, sindicat. Așa, toți uniți. Militari, toți ieșim. Aveți scopuri unite. Împreună, da. Deja au început să-i amenințe pe unii, poate special pe patroni. Bă, nu o să vă vedeți banul pe contractele executate dacă îndrăzniți să ieșiți. Domnul colonel, vă întrerup un pic. Eu mi-amintesc și îmi cer scuze dacă greșesc. Geaca roșie, da? S-a dat ordonanța 13. De unde au apărut ca furnicile din Mușuroi? Așa, dintr-o dată de s-a făcut neagră piața Victoriei și piața. Dacă te dea mâna la 100 de lei la gura de metro, unde era ambasadorul Statelor Unite, participam și eu. Și atunci tot eu, politicianul din mine, și îmi cer scuze, poate sunt nedreaptă. Dar de ce nu l-a suspendat, doamnă? Asta e întrebarea poporului. Da, poate sunt nedreaptă. Trebuia suspendat în secunda aia. De ce particip la un meeting neautorizat, iar pe mine mă amendez că am trei oameni în plus. Și asta se trag consecințe. Cințele. Da. Și fiecare să și le asume. Fiecare plătește greșelile. Dar vreau să spun, ONG-urile, care se spune că suntem societatea civilă, prin statutul... Nu suntem societatea civilă. Societatea civilă e aia care nu face politică prin Constituție. Da, să nu facă politică. Da, asociațiile, ONG-urile și dumneavoastră sindicatele. Sunteți reprezentanții legali a celor care merită să fie... auziți în fața statului. ONG-urile și asociațiile sunt societatea civilă într-un fel sau altul. Ascultați, care ar trebui să atunci reprezinte noi societatea reprezentanții civilă. Legale ai ideea era ai statului. Felul următor. Când odată pentru totdeauna o să înțeleagă că uniți putem să fim puternici? Am zis și eu, l-am întrebat și a spus mulți, că mulți înțeleg. Da. Păi, dezbinarea asta care vine de o parte și de alta, că s-a văzut. Explicați de ce nu vi se dă posibilitatea de unitate.
care nu se, nu se vrea. Cum nu, nu se vrea nici la țigani. Nu, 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 nu se vrea. Cum nu se vrea nici la țigani. Se vrea, dragă, dar e defectul românului întotdeauna, fudulia prostului, exact. Pare rău. Ca și la țigani, ați văzut câte partiduțe suntem? Nici la noi nu se vrea, așa nu e nici la voi nu se vrea. La nicio, nici la revoluționari, sunt și de mii de ori. Exact. Mor pe capete și nu-și văd drepturile. Să fac o glumă. Păi dacă noi țiganii, care suntem 10% din romi, să mă scuze. A țigane se înseamnă. Vedeți că faceți pușcărie 10 ani dacă vedeți că a țigane se înseamnă creștin. Creștin din Asia Mică. Noi romii. Rom înseamnă roman. Domnul colonel, eu pot să zic țigan, am crescut cu cuvântul țigan. Dumneavoastră să nu spui țigan, că intră legea în ticiu. Nu, eu spun chinez, chinez la voie. Nu, tata zicea suedez. Așa, dacă noi, care suntem 10%. Nu vă înțelegeți. Nu, iertați-mă, la recesământ noi niciodată nu ne-am putut declara, nu că suntem prea mulți ca indienii și nu ne-au găsit, pentru că securiștii, pentru că vremea lui Ceaușescu nu era frică să zică ce e când a fost securitatea. Acum, pe timpul democrației, țiganii nu s-au dus să se declare că sunt romi, că au zis, dacă zicem că suntem romi, ne omoară nu știu cine. Dumnezeu să-l ierte, era Vadim și zicea dar că ne pune... Dar poți să spună că sunt boemine, adică nu, ce? Dar, să... Numele real fiind Sinti. Ca să, le era frică. În fine, suntem aproape 10%. Da, numai că mai avem un telefon și imediat să nu vă luați ideea. Dar vreau bună să seara. Termin ideea. Imediat. Bună seara. Domnul Tufan, da, bună seara. De unde sunați? Bună seara, din București. Vă ascultăm. Alo, mă auziți? Da, vă auzim. Bună seara. Bună seara. Am lucrat în Ministerul de Interne 27 de ani. Am ieșit la pensie ca subinspector în 2005. În 81 am fost rănit, salvând o femeie de la 5 infractori și, practic, noi nu suntem băgați în seamă pe nicăieri. Dar sunteți un erou pentru România. Am fost. V-ați făcut treaba... Deci, la ora actuală, Sindicatul Cadrelor Militare Disponibilizate are cel mai mare număr de membri din Ministerul din de Interne. Din 2005 până în prezent, n-am primit niciun grad. Deși bănuiesc că trebuia să primești și eu avansările respective. Există undeva un sistem bolnav? Unde nu avem, la cap e bolnav. Am probe că am fost rănit în timpul nopții, în timp ce eram de serviciu, salvând o doamnă, Ho Chi Minh, care avea 2 copii. Și nu ne bagă nimeni în seama, nu întreabă nimeni. Ci cu noi. Mai am colegi care au fost răniți. I-a dat cu toporul în cap, altul i-a tăiat scalpul, altul i-a tăiat la gât și nu se știe nimic. Păcat. Unii și-au făcut... Care e întrebarea? Care este întrebarea pentru domnul Dogaru sau pentru doamna... Ce se întâmplă, ce se întâmplă cu noi care am fost răniți la datorie din Ministerul de Interne? Ce se întâmplă și cu cei care au ieșit pe caz de boală? Credeam că spune, vorbiți cu domnul Cornă, care e deputat. Cei care au ieșit, nu, că domnul Cornă se ocupă de cei în activitate. Da, da, da. Majoritatea celor care sunt în rezervă și din internet sunt la noi e sindicat. E coleg cu mine, domnul Cornă, da. Și de-aia am zis. Foarte bine. Deci ce se întâmplă și cu cei care au ieșit pe caz de boală? Își pierd practic toate drepturile. Degeaba țipăm. Dacă nu ieșim 300 de mii odată în stradă, ieșim degeaba. Vă spun cinstit, ăsta este adevărul. Le e frică numai în perioada alegerilor, că își pierd voturile susținătorii, dar au inventat COVID-ul și majoritatea pensionarilor nu s-au mai dus la vot. Veniți la de noi 10 la... ani, de 10 ani de zile n-am primit nicio mărire de pensie, n-am primit nimic. Nu e corect. Deci cazurile punctuale le putem rezolva intervenind direct la casele sectoriale de pensii. Trimiteți-vă datele, ultima... decizie de pensie și copie după fluturașul actual și după ultima decizie de pensie la noi, la Sindicatul Cadrelor Militare Disponibilizate. Că am înțeles să trec. Noi intervenim direct la, și întrebăm, domnule... Organele avizate, da, așa, e clar. Pe cazuri punctuale. Da. Dar nedreptatea este pentru toți. Numai că în unele cazuri punctuale să mai nu poate... Nu există curaj rezolva și... Mai aveți altă întrebare, domnul Tufan? De asumare. Atât. Mulțumesc. Bine, mulțumim ca mult și multă sănătate. Ca să se știe de ce ieșim în stradă și de ce ne adresăm inclusiv domnului Zuckerman, ambasador în retragere. Păi pleacă. Chiar nu are importanță că e retragere. Da, da, mai stă, și noi. Mai stă până vine celălalt ambasador, eu rămâne aici. Oricum vreți să discutăm, nu cu el, ci cu profesioniștilor. Da, scuze, deci ceea ce... două secunde vreau doar să dau citire pe urmă. Pentru ce ieșim în stradă?
anularea ordonanțelor de urgență și a proiectelor de ordonanță de urgență asumată de nou guvern, de la instalare și până în prezent, în special în domeniile fiscal, bugetar și juridic. Că ăștia dau ziua și ordonanța. Și dau dracului toate legile. Așa e. Aplicarea imediată a prevederilor legilor organice vizând salarizarea, pensiile și indemnizațiile, cu anularea prevederilor neconstituționale introduse prin ordonanțe de urgență de tipul 95/2014, 57/2015, 59/2017, 114/2018 și mai nou 226 din 30/12/2020. Stabilirea salariului minim brut pe economie la 2400 de lei începând cu 1 ianuarie 2021. Alinierea veniturilor și pensiilor cu inflația reală și nu doar cu rata inflației. Achiziția de trenuri electrice noi, 100 de rame electrice noi, pe fonduri europene, pe exercițiul financiar 2014-2020, avem județe în care nu mai există tren românesc. Sunt trenuri private pe interese străine. Da, da, da. A, da, a făcut și asta privat de la aeroport. Exact. La... pe da, fonduri da. Europene. Și acum ai stricat linia, nu mai funcționează. Da, da, da. Pentru că ne-am sudat niște țepi sau ceva. Reforma reală a justiției cu responsabilitatea magistraților, pentru că este inadmisibil să nu fim toți cetățeni egali. Toți răspundem, numai magistrații care distrug vieți nu răspund în fața nimănui. Vor să desfințe, au dat ordonanță de desfințare sau vor să, de acum, secției speciale. Secția specială a fost un nou moft al lor. Secția de investigare. De investigare. Redeschiderea în condiții de protecție sanitară a școlilor, că ne bate în joc de copii, învățământul și așa era nenorocit. Anul și reforma, acum teleînvățământul înseamnă să... Dar ce ziceți că a murit un băiat la facultate, la UBB, la Cluj, în timpul examenului online de acasă? A făcut infarct? Știți asta? Anul întâi la facultate. Pe stresul psihic acumulat cu învățatul la distanță online. Ieri. Am citit în presă. Investiții prioritare în sănătate, transporturi și învățământ. Vedeți că n-am băgat în armată și în poliție. Așa. Respectarea obligațiilor financiare asumate prin contracte față de patronate, pentru că i-a dus la faliment. Domnul primar, îi faci tu constructor 10 blocuri și nu-i dai nimic. Asigurate că și-au făcut salarii de mari. Da, bineînțeles. Renunțarea la desfințarea grupărilor mobile de jandarmi, la demilitarizarea lor și a pompierilor, statute conform NATO pentru militari și polițiști și aplicarea legii 223/2015, așa cum a fost promulgată, de la 1 ianuarie 2021. Aplicarea legii privind statutul personalului feroviar privind salarizarea bazată pe noua formulă de calcul cu începere la 1 martie 2021, conform Curții Constituționale, mărirea punctului de pensie cu 40% pentru pensionarii civili, interzicerea sponsorizării din banul public a băncilor, asta e pentru politicieni, interzicerea sponsorizării din banul public a băncilor, a multinaționalelor, a partidelor, au trecut 31 de ani. De ce să mai susțin eu cu banul public partidele? Vrei să candidezi? Donații. Ca și sindicatele, cotizații. Candidează, da. Nene. Așa. Și aici e corect. Exact. Și a ONG-urilor sinecură de partid, că acolo se scurg banii. Știu. Protejarea patronilor și a investitorilor români. Taxe și impozite comparabile cu cele din țările de origine pentru bănci și multinaționale. Păi tu iei 7 piei de pe român, indiferent că este pensionar, că este salariat sau că este investitor. La prima zguduială, cum a fost asta cu COVID-ul, mi-ai băgat mii de patroni români în faliment. Exact. Pentru ce? În și protejezi ce? Îmi protejezi ce? Da. Băncile străine, multinaționalele, de la care COVID-ul nu intră. Adică mă închizi buticul ăla, dar multinațional, dar mall-ul respectiv da, nu. Da, da, sunt super mari. Fără nicio problemă, da? Așa e, da. Deci asta este marea întrebare pe care ne-o punem. Ajuți multinaționale? Și ce mai ajuți? Televiziunile, asta nu. 40 de milioane de euro băgate în televiziuni ca să ce? Să mintă? Să-mi distragă atenția de la realitate? Să-mi bage interdicții sau aia care încearcă să spună adevărul să fie desfințați? Ca post de televiziune, radio sau ziar? Vreau să știu pentru ce s-au dat și când s-au dat 40 de milioane de euro și cui s-a dat și pentru ce? Capital TV nu a primit niciun leu. Tocmai. Pentru ce? Asta este întrebarea. Pentru ca să înghice produse care vin din afară și să află după aia că există varianta românească mult mai ieftină și mai bună adaptată la modul nostru de viață, a medicamentului X, Rupan, de exemplu.
ibuprofen, cu lămâie, cu gust de pepene, cu gust de nu știu ce. Și rubanul românesc, care e ibuprofenul curat, e de 7 ori mai ieftin, dar nu ți-l dă nimeni, că trebuie să înghită de prostiile lor care nu au efect. Că sunt 0,1%. Asta este întrebarea. Când vom proteja interesele noastre, bogățiile noastre? Dacă îmi dați voie, aș completa... Sigur. Păi pentru dumneavoastră am spus. Da, pentru mine, domnul colonel, eu știți cum aș încheia și vă felicit pentru lista cu revendicările. Într-un cuvânt, toate astea știți ce sunt? Drepturile omului. Păi da. Nu cereți altceva. Păi le cerem pentru dumneavoastră, domnule. Știți de ce? Le cereți pentru... Noi am renunțat la ele prin jurământul militar. Noi nu avem drepturile omului. De asta avem muncă forțată, pardon, activitatea. Constituția, articolul 42, se interzice folosirea de muncă forțată pentru activitatea militarilor și polițiștilor. Am cerut pentru nevestele noastre, pentru copiii noștri, drepturile omului. Noi nu le avem, am renunțat la ele. Drepturi câștigate prin sacrificii. România a făcut sacrificii pentru ca noi, și noi ca țară, am trecut prin multe sacrificii și pensionarii noștri, indiferent de ce mediu au lucrat, au fost în multe sacrificii și în vremuri grele au muncit, ca astăzi să ajungem în 2021 să auzim că nu li se respectă și nu li se recunoaște sudoarea prin munca prin sudoarea frunții. E păcat. E mare păcat. Și sper să văd și toate astea o fac niște, o fac niște viitori sclavi care nu înțeleg că nu sunt veșnici și că le va veni rândul. Domnul colonel, romii, mai avem romii două noi minute. În istorie am Într-un fost minut sclav. Pentru fiecare. Și știm ce înseamnă cine sclavia. Cine se poate criza economică? Domnul Dogaru și apoi doamna Vărbă. Noi trei. Noi trei. Noi trei și alți fraieri ca noi, care încă mai cred că te duci și te pup cu ministrul Abulic și ăla te mângâie pe ceafă, îți promite marea și rezolvă. În primul cine rând, nu suportă criza economică? Știi cine ar trebui să suporte? Politicienii. Pentru că ei au uitat de banii pierduți prin cumințenia pământului. Da. A dispărut. Da. De datoriile care le-a făcut actualul domn ministru, prim-ministru când era ministru de finanțe, și acum se întreabă, oare cine e ministru de finanțe acum, de ce am atâtea datorii și trebuie să se uite în oglindă? Politicienii ar trebui să le suporte, dar știți cum? Prin asumarea responsabilității, de a scoate odată pentru totdeauna stresul din poporul român. Prin raport de activitate România, de la încheierea mandatului. România și poporul român, încă trăiește traumele revoluției. Știți de ce? Că suntem într-o revoluție continuă. Păi, de unde democrație? Cum, în doamne, 2000... Nu știți că dă dură ordonanță că revoluția se termina la ora 12:10 trecute fix? În ziua de 22? Vai de mine! Eu văd că suntem într-o revoluție continuă. Într-o evoluție continuă. Ne omorâm noi între noi. Ce urmează duminică pe 24 ianuarie? Aveți un... Duminică pe 24 ianuarie am aranjat cu cine trebuie să fie mai caldă decât de obicei. Să dea Dumnezeu să fie păi toată lumea. De ce ne ducem să pichetăm și ambasada rusă? Da. Că de fiecare dată când am ieșit noi în stradă, s-au făcut minus 19 grade. Da. Acum o să fie 14, da. Deci duminică ieșim la, așa cum am anunțat, în condițiile legii. Puteți să-i spuneți protestul democrației. Da, în condițiile legii, respectând distanțarea fizică, nu socială, că asta e o prostie. 100 de ăștia nu știu limba română. Așa, de în pichetă de până la 100 de inși și acolo unde ni s-a permis, adică peste tot. Da. Adică sunteți câte instituții? Păi, permise. PNL-ul... ambasadele pe care le-am cerut, ministerele toate în afară de Ministerul Justiției. Ar fi 2000 de... Cam pe aici. Acum să nu-i numărăm, că s-ar putea să fie mai mult sau mai puțin, nu se știe. Bine. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Și în țară, la Constanța, deja am avut și azi și ieri. Da. Urmează Ploiești. Vă doresc succes în tot ceea ce întreprindeți pentru cetățenii români. Succes vom avea la viitoarele alegeri. Când convine, vă duce la vot. Cine știe când vor fi. Da, da. Cât de curând? Aprilie mai vor fi. Vine troica în vizită acum în aprilie. Dați-mi voie să vor fi anticipate, domnule. Nu, eu cred că o să fie alegeri de bloc pe undeva, mâine pe mâine, dar alegeri de altfel. Adică ne iau ăștia tot și rămânem țara bloc. Da, mulțumim mult pentru prezența în emisiune, mulțumim telespectatorilor. O seară frumoasă în continuare, ne vedem mâine seară la aceeași oră. Toate cele bune!